Pe de altă parte, mie mi se pare că e foarte greu, adică trebuie să fii complet dezinhibat. Asta am vrut să spun, crezi că ți se scoală așa okay, până cu 20 de oameni în față? Nu 20, dar sunt și 40, mă, bine știu ce înseamnă. Cum a zis, descarci pușcă, da? Da. Și tot se întâmplă. Se dă stop, știi? Sare Monica, mă, ce dracu faceți? Doamna Monica, vă spun, a făcut la banalită. De o săptămână fac în continuu, mă pregătesc pentru laba. Deci dacă n-am făcut laba, m-am gândit numai la... Nu știu, n-am... Da, am făcut doar la poze cu dumneavoastră, da. Și acum din Netflix. Acum la filmare, mă gândeam la Mihaela Rădulescu. Și... Ce bun e asta! Salutare, oameni buni, și bine ați venit la un nou episod de podcast Sa și Râs. Astăzi, după cum puteți observa și voi cu ochișorii voștri, eu avem invitat în studioul nostru pe Monica Burlădeanu. Prezent. Toată lumea în picioare. Monica Burlădeanu, lumine să toți care acum îl ascultă doar pe SoundCloud audio, îți dau cu pumnii în masă că nu-l văd și video. Ce faci, Monica? Băi, sunt foarte happy că am venit aici după o tentativă de săptămâna trecută. Da, da, așa e. Finally, ne-am adunat. Da. O tentativă eșuată. Cum ar fi să vorbești atât de relaxată după o tentativă de sinucidere săptămâna trecută? Asta așa, for an opening, știi? Da. For starters. La aperitiv. Am sinucidă, după aia suna cuptorul și m-am întors, am scos plăcinta și... Și uite, așa ai descoperit brusc viața, fericirea, ești, oh, gata, nu mai. Da, mă, nu ne-a ieșit săptămâna trecută, aia e, am crezut că am COVID, n-am avut, m-am super testat, m-am verificat, sunt negativă, sunt aici. Cum te-ai testat? Ai întrebat mai mulți prieteni? Bă, credeți că am COVID? Nu, eu sunt... Am așteptat în fiecare zi, practic, mi-am monitorizat fiecare înfundătură de nas și de astea. Mi-am făcut test zilnic, sunt ceva, eram psihopată pur și simplu, că am anulat mai multe filmări, mai multă treabă pe care o aveam. Și până la urmă, mă rog, când au trecut 7 zile, am chemat și eu, știi că e serviciul ăla care vine acasă, responsabilă ca să nu mă duc să urc într-un autobuz, să dau ferească Dumnezeu. Aia care vine acasă îți aduc mai multe feluri de mâncare și te testează dacă ai miros. Da, mi-am făcut toată săptămâna usturoi, băi, asta a fost mișto, că știam sigur, nu vine nimeni la mine, nu mă duc nicăieri, dă-i cu mușdei de usturoi, mămăligă, mușdei, de-astea, hardcore, moldovenești, știi? Uite, vezi ce chestie astăzi, pentru că am gătit eu ieri ciorbă de burtă, i-am zis lui Mincu, bă, vreau să-mi iau la studio o puțină ciorbă de burtă să mă încălzesc la prânz, că n-am apucat să mănânc. Și Mincu a zis, băi, o avem pe Monica invitată, e țărănie să mănânci ciorbă de burtă, poate râgâi și eu n-am mâncat și m-am mâncat și m-am așezat și lângă tine. Eu mai vreau să curăț și gulate. Usturoi e welcome în universul meu, da, usturoi e foarte bine. E și oricum este mai atât de aproape, știi, și trebuie, nu poți să o anunți. Și dacă râgi la podcast, cu... trebuie să continui și tu nu știi de la cine vine. E ruleta rusească. Și toată lumea trebuie să se prefacă că nu s-a întâmplat nimic. Să... Că nu poate să zică unul timp. Băi, care asta da, nu, dar să știi că poate să miroase și a cârnați și atunci aș fi suspectat că e mai degrabă de la cârnați voștri de weekendul trecut. Da. Adică e cam același lucru, că tot usturoi e și acolo. Mi-a scris Monica pe Instagram că, nu mai știu, am postat o poză cârnația. Că am fost în weekend și am mâncat cârnați, nu știu ce, nu mai știu ce mi-ai zis, că ți-am e pornografie. Zis că pornografie zis... culinară. Ah, da. Pe bune, păi nu se putea, ai văzut cum erau aia desfăcuți așa cu cărnița roz. Mâncare de aia la tuci. Băi, uite, am avut asta prima oară când intrasem la facultatea de actorie și mi-am dat eu seama că trebuie să ai grijă să te gândești ce mănânci când ai o de repetat cu un partener, știi? A fost pentru prima oară că mă gândeam la asta înainte. Bine, nu mă duceam, nu știu, la facultate doar cu mușdei de usturoi la mine mâncat, dar era o chestie care nu mai mergea, că începeau scenele alea în care lucrai, trebuia să te pupi, să o iei pe aia în brațe și era... Mamă, da. Țineți minte? Da. Trebuia să alegi meniu în funcție de cât de mult îți place de omul respectiv, știi? Tu ai făcut școala de actorie în LA, nu? Și ați avut la un dat punctul ăla în care avea scene de sărutat toată ziua, bună ziua? În primul rând am avut dintre astea, adică la noi la școală, în primul rând am avut. Ați avut? Da. Primul lucru la care lucra profesoara cu tine era sexualitatea. Că știa că toată lumea are o problemă cu asta. Bă, și nu te scotea din asta, adică nu treceai la scene emoționale sau nu știu ce, în care să folosești niște resurse de tipul ăsta, până nu treceai testul cu sexualitatea, adică cu fete, cu băieți, cu tot ce trebuia. Crede-mă, deci, ce mi-am auzit acolo, zicea Burlădeancu, se duci mai bine la barul din colț decât pe scenă.
Deci crede-mă, niște umilințe ce mi-am luat. Da, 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 da. Da, și noi eram umilințe la una de ce. Noi am avut un exercițiu. Asta mi-am adus aminte, apropo, când a spus de sexualitate, de exercițiu ăla. Te referi de la mișcare? Da. Uite. Că poate și voi, în anul întâi de facultate, noi în primul semestru eram obligați, fete, băieți, nu conta, să avem colanți negri, mai un negru și atât, body negru și colanți negri, să ți se vadă corpul ca lumea. Da, și am avut un exercițiu în care s-a făcut întuneric, dar beznă totală în sală, toți eram în colanți, chestii mulate. Trebuia să închidem ochii, profa ne-a pus pe perechi, nu știu la mișcare scenică. Da, la mișcare scenică. Fată băiat, fată băiat pe perechi și trebuia să-ți explorezi trupul, bineînțeles trupul celuilalt, fără să să folosești mâinile. Deci cumva să-ți dai seama de formele ei, de cine, cum ești, tot frecai cu fața, cu nasul, cu capul, cu gâtul, cu orice găseai. Băi, asta iartă-mă, dar sună foarte erotic. La mișcare scenică, da, nu știu. Sincer, mie, eu venind, sper eu sper că ați păstrat acest exercițiu în dormitor. Că eu terminasem aseu, era o lume total, dar am auzit asta, eram, what the fuck, știi? Mă, și iau notă pentru asta? Și le curesc cu capul între țițele. Era parte... cursul de motorboat, știi? Era super jenă, că eram în colanți, în deastem, era, nu voiam, ultimul mi-am pus colanți, am făcut scandal în toată facultatea. Am zis, nu înțelegeam asta, era foarte diferită lumea asta pentru mine, știi? Am zis, bă, dacă tu ești, mă gândeam că dacă ești... Pentru că Mincu a făcut actor, aseu înainte de la un date și a venit scorțos. Păi termina sema aseu, 21 și scorțos. A, și tu, practic... Băi, la 21 tu ai terminat aseu? Dar la păi am dat timide la 18, stai, când păi, dar ce ai avut 3 ani de facultate? El a făcut, el a făcut 2 ani într-un. Se făceau 3, da. Se făceau 3 și terminasem aseu, deci 21. E, și erai cu ăștia de 19 ani? Da. Erai și mai mare? Da, da, da. Deci nu, n-am simțit asta că era mai mare. Nu asta mi-era, era cu totul altă lume. Eu credeam că dacă vreau să fiu actor, credeam că bă, dacă am talent o să fiu și atât. Și deodată brusc era cu totul altă lume. Și când am dat practic de mulți oameni talentați. Și m-au crispat, erau toți cu chitară, cu părul lung, da, cu astea. Da, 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 eram, da, da. Veneam, aveam niște ochelari de aia de contabil, de chestii și eram, mamă, să vezi ce erau toți. Aveai plete artiști. Măcar? Nu, nu aveam. A, nici plete? Nimic, nu se mă neam, nu te califica. Eu am venit să-i verific dacă au plătit taxa de inscriere, așa arătam, știi? Și de aia pentru mine totul a fost incredibil, erau săli în care nu existau bănci, birouri. Și când a fost exercițiul ăsta, colanți, chestii, eram, bă, frate, pot să fac mișcări în pantalon de trening mai largi, știi? Mi se părea ia, că se vedea tot, așa era. Da. Și asta și l-ai făcut și tu? Da, bineînțeles, noi am fost colegi, numai că eu am dat imediat după liceu, ne-am cunoscut la... Și la exercițiul ăsta v-ați... Nu mi-aduc aminte. Nu v-ați frecat. Nu, nu eram împreună, eram cu altcineva. Nu, nu, dacă v-ați frecat, eu n-am zis, dacă v-ați frecat unul de altul. Nu, nu, asta zic, eram în exercițiu cu altcineva. Ah, în exercițiu eram cu altcineva. Că nu se schimba, nu știu, te lăsa... Și erați și băiat, băiat și fată, nu? Băiat fată era, sau... Da, băiat fată. Știi ce voiam să te întreb? Zi, mersi. Băi, să știi că... Înțeleg că actor ar trebui să facă asta, dar dacă n-am făcut niciodată un exercițiu ăsta, e și mai greu. Dacă nu ești homosexual, mă gândesc. Să fii făcut cu un băiat? Da. Poate te-ar fi stresat, da, înțeleg. Păi mă stresa oricum că eram cu o femeie. Sau poate era... descoperi ceva nou. Da. Ca Banciu, de exemplu, pe care l-am invitat astăzi. E destul de complicat acum, dar uite, asta ar fi folosit dacă... Da. Când am de filmat, câteodată mi se întâmplă să fie scrisă câte o scenuță în care trebuie să mai... mă tăvălesc cu vreun coleg. Și bineînțeles că e un moment foarte dificil, ăla de obicei e pișat pe el, da, că, da, cum da. Facem. Da. Și eu încep așa, am un drill, știi? Mi l-am făcut. Zic, fii atent, o să fie destul de awkward, o să fie, uite, bine cu ăsta este... Da, exact. Aici. Exact. Azi, ăștia sunt sânii mei. Exact. E ok. Da. Nu e personal. Okay, da. Totul e ok, da? Deci nu-ți face niciun fel de griji. Uite, vină cu trebuie să o să trebuiască să pui mâna pe sub fustă. Uite, ăsta e fundul meu. Să n-ai vreo surpriză. Perfect. Mai ales dacă, de exemplu... Bă, chiar a trebuit în Vlad, de exemplu. Eu am avut... Noi eram niște presupuși amanți. Adică am făcut dragoste de 1547 de ori. Mm. Până la aia pe care o arătam la televizor. Da, da. Adică el chiar trebuia să-mi știe corpul. Da. Și făceam așa, adică și era mult mai confortabil. Bine, Orodici, de exemplu, el vrea să ne împrietenim, adică trebuie să stăm mult de vorbă ca să se relaxeze și să fie absolut ok. Eu sunt I don't take it personal. Asta mi se pare și mie, sincer, adică varianta asta, n-am trecut prin chestia asta de multe ori,
ca și tine, dar mi se pare cea mai bună variantă, la modul, frate, suntem doi adulți, hai să trecem peste momentul ăsta, exact cum ai spus tu, ăsta e fundul meu, aia e, hai să o facem, că trebuie să filmăm. Nu te și stresa? N-avem încotro. Am avut anul trecut sau acum doi ani, nici mai știu când am filmat ultima oară și am avut o scenă cu Nathan Ticu, care mi-e coleg la stand-up și ne știm. Și citeam în scenariu că dacă nu se pupau ăștia toată noaptea și eram, băi, terminată psihic, mă rog, exagerez acum un pic, că mă gândeam că eu și cu Nathan Ticu trebuie toată noaptea și noi o ținem numai în Caterin, ci în glume proaste unul față de altul, ne știm așa ca doi tovară și nu știu cum sau când au început filmările, s-au tot modificat scenele, s-au tot modificat scenele de am ajuns, de nu nici ne-am pupat pe gură, s-a dat cumva altfel, ba pe gât, ba se vedea din nu știu ce unghi și eram amândoi, dimineața la 6 dimineața când s-a terminat filmarea, am zis, frate, am scăpat efectiv. Dar știu că și tu ai făcut mai întâi facultatea de drept, nu? Da, da. Și după aia actorie. Am făcut dreptul. Aha, la Iași. Și pentru tine au fost niște chestii care cred că erau super noi și total diferite față de rigoarea pe care o ai la facultatea de drept, bănuiesc. Da, clar. Dar trecusem prin televiziune mai întâi? Trecusem prin televiziune pentru că ăsta era side job-ul meu. Adică, bă, eu aveam nevoie de bani ca să... de toate, să plătesc taxa la școală, să... deși am făcut facultatea de stat, dar tot era o taxă. Era, mă rog, dar tot ce înseamnă mentenanța unei tinere de 19 ani, nu eram foarte fancy, nici nu știam că sunt drăguță, adică nu-mi trecea prin cap, mie mi se părea că sunt foarte deșteaptă și atât, punct. Și când mi s-a... Am început să fac reclame. Că a venit cineva în Iași, mă rog, am făcut reclame la niște pijamale. Nu mă interesa, mi se părea regardless, adică I don't care cât se plătește treaba exact, asta. Exact, voi să faci bani. $100. A, minunat, perfect. Înseamnă jumate din salariul maică mea sau ceva de genul. Ai fost model în perioada în care erai studentă? Da, eu nici nu mă consideram model. Eram una care poza pijamale. Adică... Da, zic, aveai... Ok, eram curios cum ai ajuns... Da, asta. Păi, bine, eu side job am avut de la 16 ani. Adică am fost o spătăriță la gară, mințindu-mi patronul cu șosete în sutien și cu tot ce trebuie și cu hipermachiată, că cam 18 ani. Ăla a aflat cam 16, ăla a aflat cam 16 în momentul după 30 de zile când a trebuit să dau buletinul ca să mă plătească. Și eu eram ok și dacă mă dădea afară, că câștigasem din șpagă practic zilnic cât să avem toți trei, eu cu maică-mea și cu fratele meu mai mic, pentru toată vara. Adică eram ok dacă mă dădea afară după o lună, dar nu m-a dat afară pentru că eram foarte bună la ceva ce eram un succes acolo, la terasa ok, de lângă gara Iași. Băi, uite, asta îmi place cel mai mult, frate. Yeah. Deci mie îmi plac româncele, mie îmi place de noi, de românce, că eu am senzația că suntem niște femei care orice ar fi, frate, le-am văzut și pe alea rele și pe alea bune pentru că trăim în țara asta și avem un swag și un fel de a ne descurca, să mor eu dacă nu, eu pot să am și hiperbășini, dar am și dat șpagă în tren la naș la viața mea, știi? Ah, normal! Le-am pe amândouă, frate, în mine. Bă, și îmi place și eu sunt jumate moldovean, că familia din partea altă, că mi-e din Bacău. Și am așa un fel de mândrie de asta, de nu e problemă, în orice situație mă descurc. Ne descurcăm. Adevărul este că la cât am trăit eu pe lumea asta, am senzația, efectiv, adică am acest confidence, bă, și cu asta mă mândresc, că dacă mă lași practic în șlap și în chiloți, mă descurc. Excelent. O iau de la... nicio problemă. Excelent. Dacă mă teleportez în Africa, sunt absolut convins să mă prietenesc cu aia pe acolo, facem treabă. Nu e așa că... cumva încrederea asta în sine a venit mai degrabă din momentele în care ți-a fost greu și ai găsit o soluție decât din momentele de glorie și liniște financiară. Ce momente de glorie? Momentele de glorie nu te învață nimic. Exact, nu e așa? Nimic. Da, așa se zice la stand-up, că înveți din show-urile proaste. Da, chiar așa e. Da, eu nu vreau niciodată nici show-uri bune, nici glorie. Nu vreau niciodată. Tu vrei să înveți. Vreau să învăț toată viața. Da. Bă, ce vrea să învețe tot timpul. Da. Ok, și după aia ai ajuns să faci televiziune și de asta... Până la televiziune am fost asistentă la marketing la editura Polirom. Bun, okay. Da. Efectiv nu aveam niciun fel de criteriu de selecție a joburilor, adică puteam să fiu o spătăriță cu șosete în sutien, înțelegi? Exact, da. Atât. Asta conta, pentru că eu aveam un viitor foarte bine stabilit în capul meu, adică voiam să fiu avocat de divorțuri. Pentru că mie nu mi-a plăcut cum s-a gestionat situația cu divorțul părinților mei și mi-a zis că eu trebuie să... Ce chestie, frate? Right the wrong.
Și da, chiar cred că aș fi fost un avocat de divorțuri bun, dar cred că aș fi devenit psihoterapeut, i-aș fi împăcat pe aia, trebuie să-ți spun. Dar anyway, și după asta am fost, mă rog, am început eu să vin la București, m-am îndrăgostit pe aici și de un băiat și am fost asistentă la Lukoil, mă. Dacă poți să crezi așa ceva. Eram asistenta unui șef din Republica Moldova și practic ce făceam era să traduc din română în română. Că moldovenească din Republica Moldova avea atât de multe regionalisme. Deci asta era deja la București. Eram deja la București, dar asta înseamnă că eram în anul 2 de facultate, adică nu foarte departe. Și după asta știu că era... făceam și o reclamă la detergent. Bă, deci nu, repet, niciun criteriu de selecție. Dar erau agenții de erau model, agenție, de marichin, că mă văzuse ăla la pijamale, niște poze de pijamale. Era Liv Ionescu, da, le care are o agenție de modele. Bă, am eu niște poze, da. Chiar da. O să ți le trimis. Da. Eram așa mai... Aveam baby fat, așa aveam o fățucă înflățică, așa... Da. Eram și tunsă foarte greșit, dar aia e, nu-mi păsa nici asta, adică nu știam că trebuie să fiu fancy, adică whatever. Și și am început, și eram la jobul ăsta, tipul ăsta Liv Ionescu, care acum e un mare, deci agent de modele. Mă mai chema la câte un casting, la câte o treabă, înțelegi? Și mă calificam foarte des pentru roluri de astea de vecină. Pentru că eram tunsă scurt, așa, și aveam față de vecină în tot felul de reclame la detergent. După asta am făcut o reclamă la cafea, unde Marian Nedelcu, știți cine e Marian Nedelcu? Nu. E soțul lui Ingrid Vlasov. Ingrid Vlasov, știi cine e? Deci, nu. Bă, ești praf, da. Jale. Ingrid Vlasov, designerița. Anyway, soțul ei actual era și el model și, mă rog, mă cerea de nevastă. Am jucat eu bine pe asta. Da, mă. Picioarele. Da. Ce chestii. Am jucat-o eu bine pe asta și regizorul de atunci, țin minte că mi-a și zis, nu vrei să te faci actrice? Și eu eram like, no. Deci asta era o reclamă la video, la TV? Da, da, wow. Și a intrat pe TV. Mă rog, pe mine nu m-a interesat decât câți bani iau pentru treaba asta. Da. Mie mi s-a părut absolut incredibil. Băi, adică pentru un asemenea job, o filmare de o zi, chiar dacă ziua aia avea 17 ore, eu iau cât salariul lui maică-mea într-o lună? Da, asta comparai, da. Ce nedrept, da, ăla era reperul meu, știi? Bun, eu în acest timp, având jobul de la Lukoil, aceste mini, din când în când, mici reclame pe care le făceam și din care câștigam foarte bine, eram bine. Eram bine. Mă duceam cu acceleratul la Iași și pe accelerat pe tren, eram cu cartea în... Adică, mă rog, era felul meu de a mă descurca. 20 și un pic, nu? Cam așa. 20, 21. 20, între 20 și 21, cam așa. Stai da, în alt oraș, da. Să te întreții, să ai și joburi deja super... Da, era destul de complicat, de la 21 chiar, da. Și că, exact, la 22 s-a mutat, l-am luat și pe fratele meu la București. Anyway. Nu uita și... să stai mai încolo. Așa, să stau, da, mi s-a spus că trebuie să stau. Doar să se uite pe YouTube și tot o să fie, goddammit, da, am văzut doar... Iertați-mă, da, vă povestesc și vouă. Și, băi, ce s-a întâmplat este că am auzit de un job, tot așa, Liviu Ionescu mi-a spus că, vezi că se dau niște prove de prezentatoare de vreme la ProTV. Și eram, ProTV is king, era perioada aia când, știi? Da. Mie și acum, de când sunt mică și până acum, eu am senzația că ProTV este, dacă vrea cineva să mă angajeze la ProTV, să știți că pot să fac foarte multe lucruri. Gata, am vrut să zic asta. Bun. Bani să aveți. Ca să știți exact cum stă Maria. Bă, să aveți că iubim imediat. Și băi, m-am dus și am dat probă pentru vreme. Nu mi-a ieșit în niciun fel. Nu ți-a ieșit? Ah, ce voiam povestea asta să se termine. Nu, mă, nu. Mi-a zis, băi, nu. Adică chiar nu. Televiziunea nu e pentru tine. Adică mi s-a spus. Ți-a zis așa? Cine era ăla care a zis asta? Cine era ăla, mă? Care a zis televiziunea? Am presupus că era bărbat. Dar s-a putea să știe. Era bărbat? Da. Cum se, uite, mi se pare incredibil. Acum nu-ți vine să zici pe mă? Câtă experiență ai tu, cum mi se pare și în stand-up, să zici cuiva, păi, dar uite, asta mi-a spus el, că el are experiență și știe ce vorbește. Și a zis, dar e ok, adică nu-i ca și cum voiam o carieră în televiziune. Mi-a spus, mă rog, că am gura strâmbă, adică că nu... Când vorbești sau ce? Când vorbesc, da, că nu vorbeam simetric. Era gura, era în Banat, un an Dobro, așa când te prezentam. Uite, nici mai contează, dar că it's not for me. Și m-am întors la jobul meu de asistentă la Lukoil, de tradus
din română în română și la joburile pe care mi le mai aducea Liv Ionescu din când în când de reclame la detergenți. Și a venit un telefon de la Radu Moraru. Hai mă, nici Radu Moraru nu știți cine e? Nu. Wow, ok. Era un nene care avea o emisiune Nașul la B1 TV. Am uitat că îl cheamă așa. Și mi-a dat un telefon și m-a întrebat dacă nu vreau să vin să dau o probă pentru o emisiune, că se lansează o televiziune nouă. Eu am... Nu-s bună de televiziune, stai liniștit, mersi frumos, pa, cu pipa. Era înainte să, deci se lansa B1 TV, nu? Da, exact. Și el probabil a fost what? Peste două zile mă sună din nou, dar totuși, adică... Și probă pentru ce? O probă să pentru o emisiune, pentru un talk show, pentru să fiu prezentat, să prezint o emisiune. Nici nu mi-a zis foarte multe, nici n-am reținut cum a formulat, că din start când am auzit televiziune, nu sunt bună pentru asta, mersi frumos, bubiba. Anyway, a insistat foarte tare și mi-a zis, bă, ce ai de pierdut? Ok, nu ești bună, dar măcar vino că asta e cu vorbire liberă. Să mă vezi pe mine. Deci, bă, aveam senzația că jumate din creier mi-a zburat pe fereastră în momentul în care până la urmă m-am dus la această probă. Trebuia să dau probă cu o colegă, Cristina, mă rog, o blondă, terminase actorie. Era mult mai bine cu vorbitul liber în fața camerei. Eu eram praf. Băi, prăfete, adică nici nu știu cum de m-au vrut ăia. Habar poate n-am. Nu erai așa praf cum te vedeai tu că ești de fapt, știi? Băi, probabil că nu erai așa cum te vedeai. Nu ceva cred, era în tine, chiar dacă n-aveai o pregătire. Eu nu ascultam nimic, în primul rând. Eu nu mă gândeam decât la panică, ce zic, care e următorul lucru pe care trebuie să-l zic. Și ai simțit că ai dat-o prost la probă? Da, bineînțeles. Da, și să știi că tu ai avut emisiune la B1, nu? Cum da, am avut o emisiune care se numea La Strada. Ah, okay. Și după aia se numea Viața în direct. Și uite, mamă, uite, mi se pare incredibil mult, asta, știu. Pentru că tu te-ai simțit, știi cum ai asta când te duci la un casting sau ceva. Băi, de câte ori crezi și ți auzi vocea și gândul îți zici, vai de capul meu, pe lângă personaj sau nu sunt bun ce fac. Și uite, se întâmplă să iei o probă. Cât de... pentru că anumiți oameni văd ceva ce tu de care tu nu ți-ai seama, da, și pot face din tine ceva, că sigur că poate nu erai, nici n-aveai experiență, n-aveai cum să fii deodată de nicăieri, nu? Să vii, să ai un talk show în care să vorbești tu 3 ore la liber. Dar văd ceva, nu, uite, Doamne. Când ai senzația să te duci la un casting, zici, ba, eu cred că de la un punct încolo, la un moment dat, îți dai seama. Ea, la vârsta aia, bineînțeles că nu-și dădea seama dacă a fost bine sau rău. Probabil că n-a fost așa dezastros cum ți s-a părut ție atunci pe moment sau cum te compari cu tine acum. Dar eu îmi dau seama, adică am fost la un casting de curând, nu mai știu, acum câteva luni, pentru un film mai serios. Și am făcut totul din răsputeri și mi-am dat seama când a spus la sfârșit, regizorul a zis... ok, mulțumesc frumos. Și mi-am dat seama, ok, eu la modul, frate, eu am încercat de 3 ori să-ți dau indicații, nu ai putut. Era evident că nu o să primesc un telefon să fiu chemată la recall. Mm-hmm. Da. Na. Dar uite, poate se întâmplă odată. Eu, spre exemplu, uneori mă uit și îmi dau seama și îmi place ce am făcut uneori, dar de cele mai multe ori când mă văd, dacă mă văd jucând într-un sketch sau uneori la început la stand-up, dacă e materialul nou și ceva nu-mi place, nu pot. Mi se pare că e oribil, nu pot să mă văd, știi? Și poți, de fapt, să faci un casting care tu nu te simți bine, dar cineva... Băi, eu asta cu... am fost... adică mi-am furat-o de atât de multe ori. Tu gândește-te că eu am în spate vreo 560 de respingeri și de nu. Da. Adică eu n-am nicio treabă. Eu am intrat, mi-am făcut treaba. Dacă e regizorul acolo, lucrează cu tine. Da. Dacă nu, adică din momentul în care am ieșit pe ușă, mi-a zburat, gata. Nu mai. A trebuit să am disciplina asta. Pentru că altfel, păi mă duceam în Los Angeles, te duceai la 4 castinguri pe zi. Adică erai complet, nu-l mai țineai în minte nici pe ăla de dimineață. Dar păi la ce să te mai gândești? Că erau niște sezoane când se făceau piloturile de show-uri TV. Și atunci băgai la greu. Nu-ți luai personal nimic, că n-aveai cum. Uh-huh. Adică n-aveai cum. Era pur și simplu la plezneală. Da. Și atât de multă lume. Adică gândește-te că erai cum se numește, hârtie dintre aia să te semnezi. Da. Erai numărul 87. Adică au fost 87 în fața ta și te uitai și pentru rolul tău câți au fost. Adică ce să mai e personal? Nu ai nicio treabă. Acum mă enerva că, tu repeți acasă și acasă tu ești foarte bine, că ești, bagi mâna în tine, scoți emoțiile alea, nu știu ce, ajunge acolo,
ești blank, uscat tot. Și e normal că ești totuși. Aia e frustrant, da, știi? Da, da. Dar e normal totuși să fii blank, uscat, că ori în majoritatea locurilor unde te duci să dai un casting, e totuși o totală răceală și o cameră și atât. Adică nu e ceva, la tine acasă ai un confort, știi? Bineînțeles, și mai ales când e vorba, e totuși un exhibiționism emoțional ca să scoți din tine niște emoții, niște lacrimi, niște devastări. Adică ai o scenă dintr-aia de ția copilul, adică frate, trebuie să urli, să schelălei. Bă, greu. Da, da, da. Da. Da, bună ziua, spuneți-vă numele, da, din profil, exact. Stânga, dreapta, ok. Și după aia direct. Când sunteți gata, dați-i drum. Tocmai va muri copilul. Când sunteți gata, va muri copilul. Damn. Exact, exact. Bă, deci greu, adică nu ușor. Oamenii au senzația că ce mișto e viața de actor, bă, te costă emoțional. Da. Te costă foarte tare emoțional și cred că de asta, cred că știți și voi, avem colegi care au niște depresii funcționale. Da. Funcționale, nu disfuncționale. Funcționale. Adică ei sunt depresivi funcționali, pur și simplu. Pentru că sunt niște costuri emoționale și dacă nu ai grijă de asta, ajunge să sape o gaură în tine. Mie mi s-a întâmplat. Eu am, de exemplu, am un rol care pe mine m-a făcut varză mici, carne de mici. Ce rol? Un rol dintr-un film italian, se numește Maternity Blues, unde joc o mămică care în postpartum și-a omorât copilul și acum sunt într-o sunt secția de psihiatrie a unei închisori. Mamă, ce rol, frate! Deci, fostă vedetă, rockstăriță, nu știu ce, fumează jointuri multe încă, bagă la greu, dar ea are durerea aia, are, înțelegi, toată în ea. Băi, crede-mă, nu m-a dărmat, pur și simplu. Da. Adică și pentru, și cred că s-a văzut atât de tare, că fratele meu mai mic, care e foarte conectat la mine, în momentul în care ne-am dus la premieră, deci el, efectiv, deci i-au dat lacrimile, deci i-a sărit o lentilă de contact, era pe acolo, pe lentila de contact, da. El e barometru foarte bun, pentru că știindu-mă atât de bine, el știe ce e fake și ce e real. Și dacă se conectează, are un răspuns emoțional, înseamnă că a fost foarte real. Nu, filmul ăla, crede-mă, nu... Trebuie să-l vedem, eu nu l-am văzut, dar trebuie să-l vedem. Sunt niște costuri, frate, și mi se pare că am fost mică și irresponsabilă și nu înțelegeam că aruncându-mă cu totul și neavând o igienă emoțională după foarte bună, s-ar putea să... Da, și cât te-a ținut? Să fie greu mai târziu, vreo 2 ani. 2 ani te-a ținut? Da, da, da. Da. Wow, serios? Da, da. Cum a ieșit? A fost așa, un never ending sadness, dar știi cum era acolo, de desubt. Și cum ai scăpat? Băi, ducându-mă la 157.000 de forme de terapii, adică căutam tot felul de... Îmi căutam locul, unde, care e locul în care eu mă vindec cel mai bine. Și ce a mers? Băi, ce vrea să știe. Băi, ce vrea să știe. Băi, ce vrea să știe. Băi, Dumnezeu funcționează la mine. Ok. Da, atunci te-ai apropiat... Nu atunci, dar cu siguranță că erau niște tatonări. Adică eram oricum în zona asta, dar din alt unghi. Adică eram încă în Los Angeles, dar mergeam la tot felul de healer dintre ăștia, care, mă rog, până la urmă l-aduceau pe Dumnezeu în discuție. Adică, doar că din altă perspectivă, nu neapărat asta tradițională creștină. Și nici acum nu pot să zic că eu sunt așa foarte pe tradițional creștină, adică nu cred că... Dar deși tu mergi pe la mănăstiri Da, da, absolut, da, da, da. Dar asta nu înseamnă, din nou... De exemplu, eu refuz să practic ceva ce nu înțeleg. Adică eu trebuie să înțeleg de ce se face. Mie să-mi spui, fă așa că e bine. Nu. Da. Normal, nu. Foarte normal. Da. De exemplu, posturi și chestii de genul ăsta, ai o problemă cu ele? Adică mie mi se pare ilogice unele, dar zic un exemplu care ar fi. Dar gen de ce chestie... ți se pare ilogice posturile? Nu, mi se par chiar... toate. Nu, am dat un exemplu. Unii consideră că și posturile sunt ilogice, dar au rolul lor foarte clar, na, să te curețe și așa mai departe. Dar mă gândesc la, nu știu, alte obiceiuri. De exemplu, n-ai voie să speli miercuri pe 27. Tâmpenii de genul ăsta, știi? N-am lucrurile astea. Eu am făcut o prostie de multe ori. Dacă dai butonul în jos, se închide. Nu vreau să vă întrerup, gata. E bine, da? Da, vorbeam așa, de post. Nu, da, uite, vezi, astea sunt lucrurile care țin de tradiție și nu țin de spiritualitate. Da. Și de asta, deci de alea n-am. Da.
că postul e dincolo de faptul că te curăță, că nu știu ce, că e un exercițiu de abținere. Și că, de fapt, asta, ulterior, în momentul în care îl practici regulat, se reflectă și în felul în care tu îți ai un control asupra impulsurilor tale de ca adult. Mie asta îmi face foarte mult sens. Are foarte mult sens. Absolut. Pentru mine. Da. Da. De asta și... Iartă-mă, și fastingul ăsta de care tot vorbești tu, care are doar da, 16 sau 20 de ore. Pe același principiu. E într-un fel pe același principiu, chiar dacă nu e conectat spiritual, dar e felul în care corpul tău are timp să se refacă. Postul care durează 30 de zile în felul lui, în sensul în care ești practic vegan, deși bine, postul se referă la mult mai multe lucruri, ca de aici nu putem să dezvoltăm foarte mult, că știi, sunt femei care țin post, zic, Doamne ajută, și după aia își bârfesc vecina că ia uite ce a făcut, știi? Corect. Și atunci ăla nu mai e post. Dar hai să-l luăm, da, strict alimentar. Dacă, da, strict că... alimentar, sincer, e o necesitate chiar. Da, mi se pare foarte mișto aspectul ăsta. Că te învață cumva să-ți înfrânezi impulsurile. Păi ca adult e foarte e... important să... Da. Aia e foarte important, pentru că în momentul în care reușești să-ți ai un control asupra impulsurilor tale, care înseamnă, bă, să nu vorbești când ți-a luat foc capul, să exact. Taci până deschizi gura. Foarte greu de făcut. Greu, dar tu știi că postul te învață chestia asta? Adică vezi că ai un pic mai multă stăpânire de sine și mi se pare că fiecare... post, te învață să ții un pic, să ții un pic mai mult gura. Te învață să, uite, de exemplu, mi-e sete. Bă, te învață să rabzi 5 minute până când, adică să nu sari imediat. Toate lucrurile astea, ulterior, duc la o chestie care se numește, zic așa, niște călugări foarte experimentați, duc la o tărie sufletească. Tăria sufletească înseamnă că ești mult mai greu de înțepat, adică nu te zgârii în orgoliu atât de ușor, nu te mai ating, zice unul, băi, ești un bou, adică nu ajunge la tine, știi, nu ești carne vie. Da. Ai o robustețe sufletească. Și la asta se ajunge, uite, de la începând cu înfrânarea de la mâncare, dacă poți să crezi. Da. Adică și e un lanț de chestii pe care eu îl verific, practic. Sunt în acest Când ai început experiment. Chestia? Când ai început procesul ăsta? Băi, un interes pentru o formă de viață spirituală, de vreun fel, am avut așa de vreo 10 ani. Mm-hmm. Deși nu cu ortodoxia, adică... Mm-hmm. Căutam ceva care să aibă sens pentru mine, dar așa, de cred că sunt vreo 2 ani de când așa m-am regăsit aici. Da, eu te întreb pentru că noi vorbim la podcast des despre partea cu anxietatea și atacuri de panică și nu știu ce, iar eu acum sunt deocamdată în punctul ăla cu căutatul de healer, cum povestești tu când stăteai în LA, doar că eu îi caut aici. Și fac psihoterapie și fac theta healing și mă duc nu știu unde și iau CBD și încerc tot felul de chestii. Da, am trecut și eu prin toate lucrurile astea, absolut, și theta healing și la toate. Partea spirituală, pentru că, din păcate, deși nu vin dintr-o familie foarte religioasă sau botnică sau așa, dar mi-a fost insuflată totuși în sensul ăsta mai ritualic. Adică nu spălăm duminica. De ce? Că e păcat. De ce? Că e păcat. Da, da. Uite, vezi, astea nu pot să acolo, le... Așa. Bineînțeles, nu mă refer că asta e singura discuție, dar per total n-am găsit sensul ăla, nu știu, personal pentru mine, știi? E prea în general religia încă în capul meu. Da, da, eu nu vorbesc despre religie în felul ăsta, absolut deloc. De fapt, pe mine ce mă interesează și eu ce încerc să practic, asta nu înseamnă că își iese, dar încerc, nicio problemă, este să ai practic o relație cu Dumnezeu. Da. Pentru că felul în care ne-a fost predată religia sau a fost, sau ai văzut-o la părinții, bunici sau la oricine, nu este în termenii unei relații, ci mai degrabă, dacă bifezi ABC, atunci sunt bine. Da. Dar asta nu-ți garantează o relație. Sau nici măcar... într-o relație de autoritate din partea, știi, cumva. Așa mi se pare că a fost o chestie, mereu era o chestie, ai grijă că, știi? Era da, să faci o relație de frică, adică mai degrabă. Dumnezeu este portretizat așa că, bă, nu, de fapt și de drept, dacă, nu știu cum să-ți explic, mie mi se pare că nu sunt bine când sunt la distanță de Dumnezeu. Pur și simplu. Dar dacă dezvolți o relație care este, înseamnă inclusiv, adică așa vorbit tu ăsta, băi, vorbit tu ăsta, el, Dumnezeu fiind și conștiința
ta, adică din conștiința ta vorbești mai degrabă cu el. Mi se pare că îmi dă o... se așterne imediat așa o senzație de liniște și de... Și primesc o formă... e foarte ciudat de spus asta, dar așa e. O siguranță, o garanție a ceva, dar nu pot să pun degetul ce și nu pot să-l articulez cu cuvinte. Păi nici nu cred că e o chestie, știi? Asta, pentru mine, la fel am crescut într-o familie în care maica mea mă ducea la biserică, dar tot așa a început să ieșea mai târziu, nu mergea la biserică la 30 de ani sau ceva. Da. Nu, eram copil și mergeam la biserică, nu prea înțelegeam, nu prea îmi plăcea mie acolo, mi se pare că erau foarte puțin copii, erau mulți oameni în vârstă și era plictisitor, dar am o relație în sensul în care nu aș putea să-L explic pe Dumnezeu și cred că nici nu o să pot să-L explic decât dacă o să-mi dedic viața, să mă duc într-o zonă, să-mi descoper asta, spiritualitatea și să mă rup un pic de lumea asta materială din ce în ce mai mult, dar nu mă duc momentan în zona asta. Și cred că e o chestie pe care o vei descoperi la un moment dat, știi? E o chestie atât de... e greu să o explici, să o povestești. Eu cred într-un Dumnezeu, în ceva, pentru că mi se pare că lumea asta este atât de extraordinară și e de atât de neînțeleasă de fapt de noi. Și în timp ce noi trăim, se descoperă forțe noi și alte lucruri și planete și chestii și cum apare viața unde așa, încât cred că e ceva mai presus de noi. Pentru că, spre exemplu, nu există nicio explicație mintea ta de unde concepe gândul, știi? Ei nu explică, ok, bine, mintea e asta aici, în creier și sunt conexiunile. Ok, bine, dar unde vine ideea? Păi stai să vezi că din subconștient care o chestie, o parte mică aici, bine, de ăla de unde oare, știi? Dar în somn cum faci? Nu e explicată ca la... E cel uite, mai... Da, știi că era, iartă-mă, era o... Am auzit o povestită, dar nu mai știu de cine, de un neurochirurg care îl cita pe Neil Armstrong, cred că, care zicea că am fost pe lună și să știți că am fost și pe lună și nu l-am găsit pe Dumnezeu. Da, și da. Discuția cu neurochirurgul și el a zis și eu am deschis nu știu câte creiere să știi că n-am văzut niciun gând. N-am găsit niciun gând. Da. Adică e foarte... Da, e cam așa. Ideea este, ai o conexiune sau nu? Te interesează sau nu să ai o conexiune cu providența? Punct. De fapt, despre asta e vorba. Indiferent, eu n-am niciun fel de judgment dacă îmi spui că pentru tine arată Dumnezeu așa. Oricum, vă e clar că nu arată așa cum e. Da. În vis, dar în noi, ca oameni, avem nevoie de o raportare la ceva care are. La ceva ce înțelegi. Ce înțelegem ce ai mai văzut, și putem decoda cu creierul nostru, da. Eu cred că, iartă-mă, spune-mi, vreau să spun chestia asta că cred că primul pas în a merge în zona asta ar fi ca, mai ales în religia asta creștină, predată de mult, predată și acasă și în școală de foarte mici în România, și la noi tot timpul se spune Doamne ajută și foarte puțin se spune Doamne mulțumesc. Absolut, da. Adică mi se pare că primul pas către această spiritualitate personală, așa cum o numești tu, relația asta cu Dumnezeu, ar trebui să înceapă din această notă în care în fiecare zi, în felul tău și în viața ta, așa cum o ai, mai întâi să spui mulțumesc, să nu spui tot timpul, Doamne ajută, hai Doamne ajută, știi că asta e leitmotiv la noi, pleci de acasă, hai Doamne ajută, hai să ne ajute Dumnezeu, Doamne ajută, băi, dar seara mai spui mulțumesc sau dimineața când te-ai trezit, spui mereu Doamne ajută, știi? Păi nu știu de ce, pentru că îl vedem așa pe Dumnezeu, un fel de tonomat de dorințe, știi? Da. Adică ai nevoie de ceva și numai la nevoie. Exact. În rest, practic, gândește-te că, adică noi îl folosim doar, noi nu avem o relație. Exact. Băi, și e destul de nasol, adică nu, asta nu înseamnă că eu acum îl dotez pe Dumnezeu cu niște caracteristici umane sau cu reacții umane, sub nicio formă, dar în lipsa unei relații mi se pare că tu nu o să, nu că nu o să primești, dar nici nu o să simți, nici nu o să trăiești comuniunea aia, de fapt, care te împlinește ca om. Pentru că eu m-am simțit pentru prima dată împlinit, bă, am simțit că nu-mi lipsește nimic. Am simțit dintr-o dată faptul că n-am bărbat, n-am copil, că nu mi-am cumpărat încă un apartament, nu mai e o problemă. Da, da, pentru că... Ca sunt... aici da. Era... Băi, și dintr-o dată, vă spun sincer, n-am trăit niciodată în viața mea, bă, s-a așternut așa un zâmbet, adică mai resting bitch face, era zâmbet. Eram like, băi, am cât? Da. Da. Am început să fiu atentă, să mă bucur de soare, de copaci, de să observ lucrurile mici, să mă uit la oameni, să-i ascult, să-mi placă, să-l înțeleg.
Și asta adică, a început wow. de când erai în America? Nu, nu. Asta spune că, asta zicea asta că de vreo 2 ani e așa mai implicat. Vreo 2 ani pe, așa în zona asta de ortodoxie. Dar să știi că, uite, ortodoxia, adică eu nu m-am dus, nu m-am educat neapărat în biserică în sensul ăsta. Eu m-am dus la Cărturești, la secțiunea spiritualitate și a început, dă-i, cu asceții greci, cu... Și m-a interesat foarte mult, m-au interesat sfinții contemporani, că sunt sfinți care au murit în 96, adică, sau în 2009, gen, adică, și se știe, nu sunt neapărat canonizați acum. Dar m-a interesat foarte mult învățăturile lor, m-au interesat în special felurile în care ei au reușit să înțeleagă sau să vorbească despre lumea asta în care trăim, cu aceste... știi, cu presiunea socială, că noi avem, l-ai citit pe Alain de Botton? Nu. Că se vorbește despre status, anxietate de status. Nu, nu, nu. Că trebuie să fii, această societate îți spune, trebuie să fii cineva ca să fii respectat, fericit, ca să ai garantat un start bun în viață. Ce prostie! Absolut, da. Adică mi se pare că îți dictează că identitatea ta depinde de ce faci. Nu de cine ești. Și de asta noi nu reușim să cultivăm nimic în noi, nu punem preț pe... Și pentru faptul că adunăm lucruri fizice. A, și ce ai, da, și da. Și faptul că aduni, mă gândeam la un moment dat la chestia asta de curând și eu am început să nu mai cumpăr nimic în casă ce nu folosesc, doar ca să mai fie un lucru acolo peste care ștergi praful că nu știu ce. Și mă gândeam la un moment dat la chestia asta, la cât de obsedat sunt foarte mulți oameni de a avea ceva care are o anumită valoare. Cât de ilogic este, știi? Asta e o geacă care a costat 900 de lei, ăsta e un ceas care a costat 10.000 de euro, ăsta este o bibliotecă care e făcută dintr-un lemn care a trecut pe lângă niște virgine care s-au pișat pe rădăcină și nu știu ce, și la sfârșit ai o groază de lucruri pe care le-ai adunat și care o să ajungă să însemne mult mai mult pentru tine decât oamenii sau... Da, pentru... Nu știu. Da, este pentru că, adică... Știu. Știi cred ce că am fost și eu pe acolo. Modul, adică dacă credeam, adică eram atât de empty înăuntru, atât de golită de orice și simțeam că n-am nimic de oferit eu ca om nimănui, încât voiam foarte mult să par că sunt relevantă într-un fel și să și eram atât de nesigură încât trebuia să vorbească lucrurile pe care le aveam despre mine, nu eu. Da. Iar astăzi sunt ok într-o rochiță H&M, te împingea... rochița capot și șlapi. Da, te împingea zona în care erai, vezi? Și uneori mi se pare o inutilitate atât de mare. Și mie îmi plac lucrurile, deci nu mă cac pe mine acum. Îmi place la nebunie și când fac rost de niște bani și eu am chef să-mi iau nu știu ce sandale, nu știu ce chestii, nu știu ce ruj. Dar pe de altă parte, dacă ai sta să te uiți la ele, să zici ok, dacă eu acum aș fi îmbrăcată de 20.000 de euro și aș sta acum între voi, ce s-ar întâmpla? Tu ai spune în gând, mamă, ia uite-o pe asta, probabil îmbrăcată de 20.000 de euro, pe Banciul l-ar durea în cur și pe Mincu l-ar durea un pic în portofel că și atâta. Dat banii familiei. Noi am începe podcastul, adică e același lucru vorba ta că rochia ta e de la H&M sau I don't care de unde e, discuția asta era la fel. E așa o mare nevoie să, nu știu cum să spun, uite... Ce telefon am, se eu vede, am nevoie să menționez astea. Ce telefon. Da, eu înțeleg și plăcerile astea și mi se pare că la un moment dat în viață le vei avea și vei găsi bucurie în a-ți cumpăra un obiect că poate e rar, scump sau nu știu ce firmă. Da. Și la un moment dat, sigur o să te întreb și o să-ți dai seama că nu ți-a făcut ziua mult mai fericită ca aici. Bă, sau, nu știu sigur care. Nu-ți face ziua mai fericită. Nu, dar la un moment dat sigur vei fi în această zisă capcana marketingului și a consumerismul e normal și să vrei ceva. E și normal. Și tu să ai discursul ăsta după ce ți-au venit la ușă două proiecte de Adidas pentru care am avut o discuție pentru că sunt foarte scump. Eu înțeleg unde vrei tu să duci discuția acum la masă, dar nu e momentul că avem un nu invitat. Nu-s marfa și ăștia. Sunt foarte frumoși. Da, sunt foarte mișto. Frumoși. Dar uite, da, asta a fost. Trebuie deci au venit spălați. Mult dar gata? Da. Ah, normal. Nu e așa de scump. Nu, dar nu e așa că momentul ăsta efectiv trece, ok, tu ai Adidas, noi vorbim serios acum, lăsăm la o parte glumă. Noi toți trei ne uităm, spunem, vai ce mișto sunt Adidas și tăi, sunt scump că au venit deja murdar și apoi viața continuă, știi? Sunt anumiți oameni care am impresia că atunci când intră o încăpere, bă, parcă
Și pierzi energie. Dă, Doamne, să mă întrebe cineva de unde e geaca. Dă, Doamne, da, să mă întrebe cineva de unde e geaca. Glumești, nu, da, e chiar așa. Eu am trecut pe acolo, adică eu am fost așa. Dar poate nu erai așa, aveam, poate nu simțeai nevoia. Am avut o zonă în viața mea, o perioadă în care am suferit de o îngrozitoare bulimie financiară. Adică aveam, cumpăram foarte multe lucruri, foarte multe aveau etichete. Adică, poate că aveai traume de când erai mică și nu aveai. Am avut și asta, dar simțeam nevoia că trebuie să mă încadrez. Adică cercul pe care îl frecventam, toate fetele aveau geanta Prada, ultima chestie, ultima chestie. Exact. Și unde ești? Mă rog, și ideea este că cea mai amară amintire, te bucurai o zi, îți spun eu, ziua aia și atât. În rest, nu era, pentru mine n-a fost cu adevărat important. Da. Eu voiam doar să nu par țăranca de la ea și atâta tot. Uite, vezi, asta era obsesia ta. Atât, erai probabil în LA, mă gândesc. Sau da, și când ceva, când îmi veneam în România, cred că era. Nu mai să fii țăranca de la Iași. Țăranca de la Iași, da. Care pentru că asta e siguranța pe care nu ai ca român, între ghilimele, sărac, în sensul că țara e săracă, știi? Asta e siguranța pe care noi nu o avem când mergem undeva și ești la modul, bă, stai puțin că și eu, să nu credeți, știi? Eu sincer că mai mult o aveai în București, presupun. Da, mai mult în București, că aici era, da, în LA oamenii n-au niciun fel de treabă. A, serios? Eram convinsă că vorbești despre ele. Nu zic că n-ar judeca oamenii, dar cred că aici ar fi în București, problema. Da, și era vorba strict de cercul pe care îl frecventam eu și cu iubitul meu de la momentul respectiv, cu care am fost 11 ani, adică nu așa o chestie. Ideea este următoarea, că astăzi când mă îmbrăcam și mi-am luat acest capoțel, e foarte frumos. Știi că tu spui capoțel în contextul în care arăți ca o zeiță greacă cu cizmele roșii care și... Care e capoțel? În această rochiță o care mi se în pare concediu. Capoțel, mi se pare superb. E prima zi de primăvară și nu m-am putut abține. Așa, și mă gândeam la cei 79 de lei pe care i-am dat pe această rochiță și mă gândeam câte umilințe personale am fost capabile să îndur ca să-mi iau lucruri scumpe. Una din umilințele care mi-a venit în minte și pe care, bă, așa regret că n-am făcut altfel în situația aia, eram la Paris, eu și cu iubitul. Iubitul se întorcea la București, eu plecam în continuare la Los Angeles. Ne-am plimbat duminică, am văzut eu într-un magazin dintre ăsta, într-un concept store, eclerer, ceva foarte, așa se numește, am văzut o geantă de la Givenchy, o scumpițenie de geantă, o nenorocire, înțelegi? Bineînțeles că îmi conving iubitul să mi-o iau a doua zi. Eram absolut încântată că primisesem undă verde, scumpuță de mi se strepeze din azi. Poți să-mi spui ce scumpuță, doar pentru că eu mor de curiozitate, pentru că eu nu am decât o geantă scumpă? Băi, mi-e rușine astăzi. Sperați că nu aș mai da banii ăștia pe nimic, practic. Doar că îți jur că mă interesează doar de curiozitate. Efectiv. S-a întâmplat. Băi, cred că a fost 1500 de euro. A, că să zici, măi, ai, mă, mori, băi, mori, că de că ți-o iau eu. Acum, zi, mă. O geantă scumpă, cum să dai 1500 de euro? O geantă, pe cartele mele muncesc pentru bani. N-aș da, da. Mai ar da mai mult. Da, mă, o sigură geantă SH. Băi, sincer, mă așteptam. Deci mă așteptam, tocmai. 10.000, 15.000. Și eu la fel mă gândeam la zona aia. Așa, stai puțin, că vreau să știu de ce te-ai simțit. Umilința, așa, bă, frumos. Așa, și deci eu zburam a doua zi, era luni, da? Și să mă duc să... Băi, am uitat să vă spun, era o geantă de fâș, iertați-mă, care costa 1500. Adică era scump totuși, era ceva rău, pe care o am și acum, bineînțeles. Deci i s-au tocit baierele, nu vreau să o arunc pur și simplu. Că mai face 200 de euro. Pentru episodul pe care vi-l povestesc acum. Bun. Iau cardul, acum, schema era așa, mâncasem micul dejun, eu mă duceam să iau repede geanta, el închidea valizele și ne întâlneam în față, în care fiecare cu mașină, adică, mergeam împreună la aeroport și fiecare zbura acasă la el, eu la Los Angeles, el aici. Și eu, pentru că urma să fiu 11 ore pe avion, eram îmbrăcată într-o pereche de pantalon de training de Adidas și știți pe aia roșii cu trei dungi laterale, fix aia. Tenis și, mă rog, aveam un plovăraș așa de cașmiruț, să zicem, gri. Mă duc repede, jap, la eclerări. Nu m-am uitat pe când deschid aia, cert este faptul că deschideau la 11. Dar văd că era o lume acolo la, cum se numește, la casa de marcă. Da. Și dau să intru, închis. Bat în geam,
îl văd pe, e un tip acolo, se uită și vine așa foarte molcom, foarte molcom, eu cu ochii pe ceas, hai mai repede, prietene, hai mai repede că am un avion de prins. Și îmi deschide ușa și stă în ușă. Și îmi zice, yes? Zic, excuse-moi, nu știu ce, o franceză engleză, că vreau, îi spun eu pe scurt că vreau să cumpăr, doar să cumpăr geanta aia și am plecat, că nu. Și el zice că deschidem mai târziu. Vă rog frumos, că aș vrea să cumpăr geanta, atât, gata, intru, plătesc, nu mă uit la nimic, nu vă deranjez. Și el se uită așa de sus până jos și zice, and are you coming from jogging? Oh, bine, sincer, bă, e umilința lui, nu a ta. Bă, băiatule, e umilința și eu, lui, nu a ta. Și eu am înghițit-o și am zis, yes, numai să mă lase să intru să-mi iau geanta. Bă, cât de disperat. Și te-ai lăsat? Da, da. Deci, și ai văzut după aia la plecare, ai alergat? Înțelegi? Bă, cât de strivită eram totuși. Da, a fost un muist care a vrut să fie șmecher. And are you coming from jogging? Pentru că, înțelegi, eram îmbrăcată în Paris, intram la Eclerer și eu eram în pantalon de training, mă. Și eu am zis că da, că vin de la jogging, numai să mă lase să-mi cumpăr. Deci, numai lăsați-mă să vă dau 1500 de euro pe o geantă de fâș. Cât de cretină puteam să fiu. Adică, deci aroganțele astea mă scot din minți, mai ales că majoritatea oamenilor care le fac sunt angajați acolo. Adică sunt și oameni care sunt angajați acolo, au un salariu. Am senzația că ăsta era totuși era un fel de patronaș. Da, patronul? Da, da, da. Asta vreau să zic. La cum vor, da, zis, e jogging. Da, bre, dăm geanta. Asta aș fi spus eu. Păi da, da, asta am zis și... Păi da, da, înțelegi? Dar de ce? Adică... Înțeleg, să... înțeleg ce vrei să spui. Să-l scuip și să mă întorc. Adică asta e o atitudine de care aș fi azi mândră. N-a zis, da. N-a zis la final, vă mă așteptăm pe la noi. În română, da. Băi, și uite așa, experiențele mele la Paris n-au fost niciodată fericite, motiv pentru care niciodată n-aș fi foarte nerăbdătoare să, ei, hai să mergem la Paris. Nu o să mă auzi niciodată. Da, uite, adică... eu văd, vezi, viața e total diferită, da, eu văd cu totul altă. Eu mă gândeam la stresul de a, în momentul în care... Deci eu am o singură geantă care nu e scumpă de fapt. Am găsit într-un SH foarte mișto, de altfel SH, o geantă, o gentuță lui Louis Vuitton. Cred că o știu, normal, e și portocalie, e... am văzut-o pe story, o știe toată lumea. Asta e tamtamul pe care îl fac mereu pe stories pe Instagram, că zic, bă, geanta asta e Louis Vuitton, dar nimeni nu știe că e Louis Vuitton. Eu știu, că am avut și eu una din materialul ăla. Tu știi și probabil încă 3 femei. Și ce fac dacă... Adică eu am dat pe ea niște bani pe care eu n-aș da pe geantă, că nu dau mulți bani pe genți, și stau cu ea așa și nimeni nu știe că e. Înțelegi? Efortul... Cineva mi-a scris odată pe net, când eram plecați în Cipru, mi-a zis, mergeți în partea turcă, turcească, ca să vezi câte fake-uri bune găsești. Și mă gândeam, deci să mă duc ca să-mi iau o geantă pe care scrie DNG, nici nu e DNG, da, mai chestie, ca lumea să creadă că... Că lumea să creadă. Eu niciodată când nu mi-am luat ceva ca oameni să vadă că e scump. Mi-au doar că îmi place mie firma, modelul sau ce visez eu să-mi cumpăr. Eu nu mi-au niște Adidas Jordan 1 care sunt la resell nu știu cât, că eu să zic că mama Mincu a dat 20 de mai pe ăștia. Nu fac asta, îmi doresc modelul. Aia. Nu cred că... Tu te gândeai, știi, când îți iei geanta Givenchy, bă, iau că e de fâși. Poate și se gândea că poate avea anturajul de așa fel. Nu, aveam anturajul și toată lumea ar fi știut, adică lumea pe care o frecventam eu știa că aia e o geantă Givenchy, chiar dacă era versiunea de fâși, nu știu ce, și asta îmi doream okay, eu. Da. Eu n-am anturajul și n-am presiunea și nu sunt așa, înțeleg, dar... E o presiune totuși până era o presiune, stai puțin ca să nu ne... Nu, pentru că astăzi mie mi se pare că eram o tembelă absolută, eram săracă, vai de capul meu. Adică azi aș compătimi cine eram atunci săraca de tine, adică really, astea sunt valorile tale. Păi te influențează, era cercul pe care îl frecventam. Astăzi însă eu, Monica de astăzi, femeia care sunt și care stă pe banii ei și astăzi n-aș cumpăra nimic. Și nu e vorba nici măcar de cumpătare, cât e de principiu. N-aș cumpăra nimic din ce nu pot să pierd. Adică, sub nicio formă, mașina mea nu e o mașină pe care dacă o zgârii, înnebunesc. Adică, asta eu vreau să domin lucrurile, nu să mă domine ele pe mine, nu să intru în mașină și să zic, bună ziua, mă iertați, aș putea să vă conduc, dar oare dacă vă parchez aici? Adică, bă, pe bune? Nu vreau să mă controleze nici valoarea lucrului, nici lucrul în sine. De asta
asta nu cred că mi-am cumpărat în ultima vreme. Cred că cel mai scump lucru pe care l-am cumpărat a fost acest ceas care e un smartwatch de ăsta că îmi trebuie la antrenament. Mm-hmm. Serios. În rest, nu. Bă, chiar nu. Nu pentru că dacă, auleu, asta e o rochie atât de scumpă, dacă o să... Nu. Bine, aveai altă vârstă. Aveam și erai altă totuși vârstă, într-o relație în care probabil... Nu știu, știi că poți să faci asta. Eram, nu? Și mă rog, că frecventam așa o lume care, știi, era pe bogăție mult acolo. Asta, da. Adică, și aveam complexul ăsta, mă, nu vreau să par țărancă de la Iași. Da, nici nu aveai vârsta la care ce să intri într-o lume. Dar nu se dor de lumea aia deloc, nu? Nu mai privești așa. Ba, mai da. Eu astăzi, adică, n-aș avea nicio problemă să fiu în niciun fel de lume. Astăzi, adică, am învățat între timp și ce înseamnă să fii un om cu adevărat liber. Bă, să fii cu adevărat liber nu înseamnă doar să fii pe turta ta, să ai un program pe care ți-l faci tu, să nu citești nimic despre tine și să nu depinzi de părerile celorlalți, lucruri pe care eu mi le-am construit bine, știi, ca să ajung la această libertate. Nu, să fii liber înseamnă să poți să fii cu absolut orice fel de oameni din absolut, adică la țară și să ți se spună tot ce avem să-ți oferim este acest pat cu paie și să n-ai nicio problemă să dormi acolo. Exact. Pentru că nu ești dependent de obișnuințele tale, de tabiet. Eu cafeaua numai cu... Așa o beau. Eu patul numai cu cerșafuri așa dorm. Eu, adică asta înseamnă tot o formă de înrobire la care noi nu ne uităm niciodată. Eu m-am uitat la lucrurile astea pentru că mi le-am rezolvat pe celelalte și am zis, bă, dar stai puțin, eu am o serie întreagă de dependențe, de cafeaua de dimineață. Da. Dacă n-am băut cafea, nu pot să răspund la telefon, ia e ce să spun. Ia să scăpăm noi și de asta. Și uite că nu beau cafea, astăzi am băut, pentru că știam că trebuie să vin la voi și trebuie să am acces la fișiere și, mă rog, cafeaua te resuscitează, așa, te trezește. Dar în rest, de fapt și de drept, asta înseamnă să fii cu adevărat liber, să fii liber de obișnuințele tale, să ai această capacitate, bă, să fii oriunde, cu oricine, oricând și să fii ok. Să nu trebuiască să simți că nu, uite, eu pot să mă duc așa printre băieții aia care, sau fetele alea care sunt neveste de băieți cu iahturi. N-am nicio problemă. Și n-am nicio problemă dacă mă întreabă de unde e rochia și îi spun că e de la H&M și costă 79 de lei. Niciun fel de problemă. O spun cu mândrie chiar. Băi, mulțumesc pentru ce ai spus mai devreme, pentru că te ascultam așa și mi se pare că zici că ai fost sent to me să spui asta. Adică exemplul pe care l-ai dat mai devreme, apropo de înrobirea asta pe care o ai cu cafeaua sau exemplu cu patul de paie, pentru că eu de asta nu scap. Într-adevăr, tabieturile și obișnuințele mele și confortul meu, dacă mi le iei, m-ai terminat. M-ai terminat. Deci dacă patul nu e exact cum am eu nevoie să fie, WC-ul, dușul, nu știu ce, mă termină psihic. Adică nu mă duc și zic, nu se poate așa ceva. Nu zic intenționat, dar în sufletul meu nu pot să dorm, nu pot să nu știu ce. Și nu m-am gândit niciodată că e o formă de înrobire. Și mi se pare... De asta, adică nu ai spus ceva liber. Care mi-a deschis mintea așa un pic acum. Mi-ai dat de gândit un pic. Banciu, tu ai rochii de la Louis Vuitton, chestii? Nu, n-am și nu pun preț. Mă gândeam la o chestie, am rămas un pic în urmă. Ziceai că nu cumperi din principiu. Mai e o chestie pe care o dobândești, cred că odată cu experiența de viață. Îți dai seama cât face un lucru, adică cât material intră într-un lucru. Un pic tehnic, poate, știi? Îți dai seama că geanta aia a fost făcută cu 20 de dolari și dacă pui tot peste și efortul artistului și al designerului și marketingul și tot e imposibil să ajungă la prețul ăla. Îți dai seama care este valoarea reală, materială a unui lucru și nu mai poți să mai dai banii pe ceva ce nu faci. Tu nu înțelegi cum e să fii femeie. Tu nu înțelegi cum e de... Eu știu chestia asta chiar dacă eu nu am atâția bani și nu am lucruri atât de scumpe. Am foarte puține lucruri scumpe. Dar crede-mă că eram de curând pe un site ăsta tot așa de SH-uri, o aplicație, și mă uitam la niște sandale Prada de 400 de euro pe care nu mi le permit, ar fi trebuit să fac un efort să le iau sau să tai de undeva ca să le iau și mă gândeam... Mamă, da, sunt, arată ca noi, sunt, ce-aș vrea niște, nu știu de ce creierul meu, deși eu nu sunt genul de tipă care nu mă învârt niciun fel de anturaj, hainele mele nu sunt scumpe, aș purta sandale Prada cu rochii H&M, geaca asta o am de 7 ani, dar ideea e că, crede-mă că ești, you are fit de când ești mică și undeva în sufletul meu eram, parcă merit niște sandale Prada, am și eu 30 de ani, muncesc, am, știi? Da, mă, dar cred că la un moment dat se întâmplă și chestia când asta. A zis, deci când a început să descrie, să zică că o geantă Givenchy în vitrină, pe o stradă în Paris, eu deja eram,
Înțeleg logica, n-aș lua-o, cel mai mizerabil episod din viața mea. E atât de umilitor. Na, da. Dacă vrei, ți-o dau. Mie sincer, mi se pare atât de umilitor. O să o împrumut. Mi se pare atât de umilitor, mă. O să fie o poveste de aia de cineva a văzut-o și te-a zis și mama. Eu mă gândeam că e ceva cu iubitul care i-a dat cardul și după aia i-a zis, eram pregătit aici. Și mă gândeam că după ce ți-a dat cardul, când te-ai întors cu geanta, ți-a zis că nu stă bine cu ea, la revedere și nu v-ați mai pupat. Și eu mă gândeam că n-a mers cardul. Că ai rămas în magazin. Băi, nu, și erai... acum, sincer să fiu, nu. Noi aveam cumva... am doi carduri pe același cont. Aveam banii la comun. Că eram de atâția ani împreună. Dar nu erați căsătoriți? Nu, eram logodiți. Ah, okay. Dar asta nu înseamnă că eram genul de femeie complet mindless să dau atâția bani. Adică totuși vorbeam. Știi câți bani să plătească. Că el plătea factura totuși. Da. Cum erau oamenii... Iartă-mă, zi, termină ce vreau să te întreb ceva. Dar asta mi se pare că anxietatea vine foarte mult din momentul în care nu ești un om liber. Pentru că asta nu se reflectă doar, nu pleacă doar de la lucrurile, că trebuie să fii într-un anume fel. Ajunge, de fapt, la că eu ar trebui să fiu într-un loc și nu sunt. Adică trebuie să fiu în viața mea, eu acum ar trebui să am asta, ar trebui să fiu atât de împlinită și nu sunt. Și de acolo vine... Exact, asta simt eu din foarte multe puncte de vedere. Păi, da. Și într-adevăr, mă lupt de foarte mult timp cu anxietate, am găsit multe motive pentru care sunt anxioasă. Ți-am zis, sunt în punctul ăla al vieții în care caut healing în tot felul de chestii, dar da, uite, acum că stau bine să mă gândesc asta, pentru că am senzația că nu e destul ce fac, că acolo ar fi trebuit să fiu, că de ce am nu primesc nu știu ce joburi, de ce lucrurile nu sunt exact cum ai vrea tu cum să fie, proiectat cum, eu, sau cum da, crezi da. Tu că trebuie să fie în punctul ăsta al vieții tale. Da. Păi auzi, da, dar să zici că pleacă de acolo. Ceva, dar fii ce atentă. Faci? Nu e bine. Întoarce-l. Nu, e super bine în rest. Vorbim de lucruri care trebuie să fie într-un anume fel cum crede Maria. Așa, să vadă lumea că ai rochie de 79 de lei de la H&M, ce naiba. Yes, absolut. E foarte mișto. Să știți că la sfârșit mă ridic și vă fac o piruietă ca să o vedeți. Rochia capot. Așa. Dacă vreau să întreb, zi. Hai, să mă întorc un pic. Mă simt vinovată deja că vorbim. Care e proiectul care ți-a plăcut cel mai mult la Hollywood? Dacă vreți să sărim off topic, dacă vreți să sărim off topic, dacă mai e ceva. Cred că ar merge întrebarea mea mai deci după aia. Hai să mergem pe rând, pentru că eu întotdeauna am avut curiozitatea asta și m-am întrebat dacă aș putea să fac stand-up comedy în limba engleză, care nu e limba mea maternă, dar pe care o stăpânesc, dar de foarte multe ori când fac comedie, gândesc în limba mea și atunci îmi vin pe loc toate legăturile, conexiunile. Cum este să joci în altă limbă? Și ți se pare că poți să ajungi în timp să joci, nu știu, la fel de bine sau ți-e mai ușor să joci în română? Băi, eu când am ajuns în Los Angeles, engleza mea era ceva, adică gândește-te că mă duceam la un interviu sau la chestie și sau, nu neapărat un interviu, o întâlnire cu cineva, mă cunoșteam pentru prima dată și mă întreba ăla, what do you do? Și eu ziceam, I'm fine, thanks. Adică eu nu înțelegeam că l-am întrebat cu ce mă ocup, înțelegi? Okay, adică la nivelul ăsta. Deci o nesiguranță masivă. M-am dus, mi-am cumpărat, luam cursuri de engleză, 25, okay, da. Mi-am făcut cursuri de engleză, mi-am făcut abonament la The New Yorker, citeam chestii foarte sofisticate, nu le înțelegeam, dar mă forțau să mă duc la dicționar și atunci învățasem o engleză chiar plină de cuvinte sophisticated, așa. Și asta ca să elimin această nesiguranță. Băi, eram pilaf, adică eu trebuia să învăț papagalicește cuvintele ca să capăt o cât de cât relaxare, ca apoi să mai pun carne peste cuvintele alea. Okay. Adică cuvintele de replici? Da. Aha. Pentru vreo probă de film. Am avut foarte mult timp nesiguranța asta, cred că primii ani cu siguranță, însă după aia, făcând școala în engleză, fiind forțată să vorbesc doar în engleză și învățând cum să... uite că acum îmi vine iar breakdown... cum să desfac textul în mecanisme și în așa, numai în engleză. Eu și acum, dacă am un rol, eu scriu o grămadă de chestii, toate sunt în engleză. Da. Adică eu nu știu că așa ai făcut școala de actorie. Traduc, exact. Nu știu să traduc regulile alea sau cum să descifrez ce vrea celălalt personaj de la tine, cu cine îl substitui, nu știu ce, toate lucrurile astea le scriu în engleză. Mi-a devenit la un moment dat destul de ușor. Dar eram...
aveam foarte multă presiune. Gândește că lucrai și la accent și la de toate. Da, băi, da, da. Nu, nu. E... Da, îți pare foarte greu. Da, da. E foarte greu. Dacă nu e o limbă pe care o vorbești fluent, și am ajuns să o vorbesc fluent destul de greu, adică așa complet, să fiu complet, să am o comandă bună. Mm-hmm. Să nu te gândești mereu să cauți cuvinte sau, da, e o sursă de anxietate masivă. Adică, da, efectiv, stăteam și asta era mai mare anxietate, nu cumva să sar vreun cuvânt, mm-hmm, că propoziția won't make sense, știi? Mm-hmm. Încât stăteam pe canapea înainte să intru și mai stătea în sala de așteptare, mai stătea cineva lângă mine și mă întorceam așa să văd dacă ăsta simte că se mișcă canapeaua cu noi, când bate mie inima. Mm-hmm. Adică nivelul ăla de anxietate. Mm-hmm. Când ai senzația că miști canapeaua sub tine. Băi, asta e deja, pur și simplu îți mănâncă ani de viață, da, acest nivel, da, de anxietate, da, da, și de, da, adrenalină. Mamă, și era căutată pentru roluri, nu știu, de o, da, tânără, da, din Europa, știi, clar, clar, de astea, clar, nu? Da, da. Sau argentiniancă, că era, mm-hmm, mai bronzat. În LA ești bronzat, da, tot timpul. Da, da. Hai, Banciu, că ți-a venit rândul. Ce, da, vreau să întreb de proiectul preferat la care te simți cel mai bine. Sau, la Lost, nu? Lost, da, da, da. Cum o fi, mă, să te zboare în Hawaii, să te duci să... Mamă, ce tare. În Oahu, adică, și să te duci la muncă. Adică, mm-hmm, mișto, ce foarte tare. Mișto. Da, da. Cum ai fost? Ai apărut un episod sau mai multe? Că nu știu. Un episod. Un episod. Sezonul 2, episodul 11. Mamă, ce, da, tare. I love it. Eram și super fan. Cum? A, erai și fan, ce tare. Uh-huh. Dar de ce? Erau personaje episodic sau ai murit? Sau de ce un singur episod, mai știi? Nu. Eu am fost... Eram fiica unui pacient al lui Jack. Erau italiancă. Ce s-a întâmplat este că... Da, exact, italiancă. Ai văzut Lost? Ne-am pupat. Frate, mi era obsedat de Lost, frate. Am văzut. Că am avut această atracție fatală unul față de celălalt și el i-a mărturisit nevestei și evident că am zburat din schemă, că eram un potențial. Da, da, da. Dar oricum, doar experiența, că ai fost până acolo și ai făcut asta. Mă gândește că vorbeam... Și aia a fost cea mai mare producție, nu? Și Nip Tuck e o producție, mm-hmm, la fel de... Iar și era la fel de faimos. Acolo eram... eram traficantă de organe. Am sedus... băgat în pat, mm-hmm, și operat peste noapte asistenta. Da, și am furat un rinichi, practic. Asistenta femeie. Da. Da, o femeie. Mm-hmm. Mamă, frate, ce chestie. Și da. A fost method acting? Adică chiar ai făcut înainte? Sau? N-a fost method, nu eram pe method, eram pe substituție. Adică a trebuit să o substitui pe doamna când ne salutam cu bărbatul meu, practic. De la, da, din Paris. Așa. Și nu, stai puțin, că ne salutam înainte de să o operez. Mamă, șocul, okay, de pe fața ta. Da, nu, pentru că e greu, da, frate, e greu. E greu pentru că nu e ca și cum e o chestie care se întâmplă într-o seară când tu bei și vrei tu. E greu, sunt camere, nu, lumini, e greu, da, bineînțeles. 12.000 de oameni, te gândești că și nu mă gândeam la decât valiere, la de ce nu spune regizorul stop? Da, da, da. Cât de departe ar trebui să mergem? Ah. Și zic, trebuie să mă ocup de tanti asta, da, acum. Ăla își făcea casa pentru acasă, lăsa acolo, lăsa. Îmi dați brut. Da. Tu știi că întotdeauna despre scenele astea de dragoste, da, am zis chestia era... asta, că eu cred că am filmat cu tine de două ori o situație de asta în care doi oameni se pregăteau să facă sex, eu cu tine. Da, ah, da. Și spun că eram stresată chiar, da, și așa, și că o făceam tehnic mai mult. Uh-huh. Chiar dacă noi eram împreună, dar pentru că suntem actori și lucram împreună, în momentul în care lucram împreună nu mai era Mincu și e, da, un stres. Și atunci stau asta, și mă, da, gândesc un coleg, mai ales cineva cu care mă... Mai țin că am avut noi o scenă în care trebuia să ne pupăm pe gură, da, și la teatru, și în prima seară de repetiții când am ajuns la scena aia, efectiv nu am avut cum și regizoarea era la modul: băi, Maria, nu se poate, ce dracu faci, știi? Și m-am dus și m-am îmbătat un pic, pentru că Banciu e prietenul meu de când aveam 15 ani, suntem ca frații, știi? Și zirea, efectiv, nu venea să cred că chiar trebuie să-l pup pe gură pe Banciu. Și, zirea, și mie, mă rog, nu venea să cred că nu vrea.
Am trecut peste, bineînțeles, a făcut spectacolul, a fost foarte frumos, un spectacol de teatru foarte mișto, dar ideea e că, na, mi se pare complicat, chiar dacă tu în capul tău ești deschis, când ajungi acolo chiar să o faci, e frate greu, hai, zi stop odată! Băi, e foarte, voi vă știți și cred că ar fi trebuit să fie mai ușor. Nu, cred că e mai greu. Pentru că mie ca un frate să nu știu. Eu cred că complică lucrurile dacă te știi. Da. Cred că din perspectiva unui bărbat, eu n-am întâlnit decât, n-am avut decât parteneri extrem de anxioși. Un alt film italian pe care l-am făcut cu un băiat pe care l-am cunoscut la ora 6 în dimineața în care trebuia să filmăm secvența de sex, că el venea dintr-un alt proiect. A avut așa, și mamă, era un actor pe care eu chiar îl admiram, adică îmi plăcea mult, mult de tot de el, că jucase în Paria lui Tornatore. Eram mamă. Și el a fost, deci a venit pe platou, filmam undeva la țară, în Italia, superb. Mamă, ce mișto. Da. Ne-am întâlnit, ne-am cunoscut în rulotă, eu am filmat, m-am dus, mi-am filmat o altă secvență care nu îl includea pe el și rămăsese că ne întâlnim direct, practic, la... Pe set, la în dormitorul ăla, unde trebuia să ne... Bun. Hai de cap, mergeam, e rău. Era o secvență care era post-sex, noi eram într-o pauză de sex cum ar veni și ne apucam de treabă, ne spuneam niște lucruri și ne apucam de treabă din nou. El vorbea un dialect sicilian. Eu, o italiană stricată, că eram, mă rog, eram ceva din altă parte, nici nu mai conta ce. Dar eu învățasem textul absolut papagalicește pentru că nu stăpâneam încă foarte bine italiana și pe mine mă încurca foarte tare dacă tu improvizai, că eu nu mai știam, eu nu știam cu improvizația în italiană, n-aveam libertatea asta. Cert este faptul că el s-a dus, eu țin minte că m-am îmbrăcat, m-am dus la costume, mi-am pus furoașul respectiv, nu știu ce, cât să dureze asta, o jumătate de oră. Ajung la platou acolo, ne zice regizorul, tu așa, urc în pat până ne... Am văzut că era o sticlă acolo de apă lângă pe noptieră. Dar nu s-a înregistrat așa ca un element important. Și dă drumul la cameră și ăsta începe să... rangă. Și eram like, ce a spus? Adică eu așteptam practic ultimele cuvinte de la replica lui ca să-i o dau pe mea. Și nu se mai potrivea și eram like, ăsta n-a spus ce scrie în text. Adică eu ce fac acum? Bă, rangă era. Și eram, eu încercam să totuși să mă agăs de ceva. Și eram... Mamă, ce n-a spus. Nu puteai nici să spui, e bad. Da, nu. Eram like... puteți să-mi dați un text, vă rog frumos? Nu știam cum să-i zic, că, mereu, bă, prietene. Mereu. Da. Și cum ai făcut? Regizorul și-a dat seama, pentru că ăsta și, îți dai seama, cuvintele erau... Și regizorul, da, mă ia deoparte și îmi zice, avem o situație. Zic, no shit, avem o situație. Zice, mie mi se pare că poate că ar trebui să te racordezi un pic mai bine la temperatura lui. Zic, ok, zic, problema mea este că eu nu știu ce spune, mai ales că e și în dialect, și eu nu știu ce să-i spun, ce să-i improvizez. Zice, fii atent cum facem, hai să facem așa. Zice, tu ține-te de replicile tale, orice-ți spune el, chiar dacă nu face sens, lasă că îți spun eu când nu e bine. Zice, okay. Dar până una alta, zice, ia-și tu o gură din... Ia o gură, băi, știi cum mi-a luat gura foc. Adică nu era vodka, era ceva, practic era spirit. Nu știu ce era, păcatele mele. Deci două mi-au trebuit. Dintr-o dată eram... Băi, și uite așa. Chestia asta, el spunea ceva, eu mă țineam de replicile mele pe care oricum le spuneam până la jumate și mă umfla râsul că știam că nimic nu are sens din toată povestea asta. Și a funcționat perfect, frate. Deci perfect, pe cameră acum când mă uit, este și parcă s-a născut și chimie de între noi și dar deci, anxietatea cât china, adică ăsta că l-a dus la ora, era 9 dimineața și el s-a făcut rangă. Adică da, zic, din moment ce era în cadru sau era lângă sticla cu alcool. Era în cadru. Noi deci până la urmă am justificat-o. El a cerut-o, da. El a cerut o gură, probabil ca să... Și cât s-a întors aia cu spatele, el a luat vreo 6, știi? Și mi-a spus după aia că are anxietate, că nu poate cu cineva pe care tocmai l-a cunoscut. I-a fost foarte... Mă rog, mi-a povestit mai târziu în ziua respectivă. Pentru bărbați e mult mai complicat. Eu nu am avut acest problem. Pentru că, din nou, mie mi se pare că...
Adică eu nu mă simt vulnerabilă pentru că nu există miză personală, știi? Da, da, da. Și nu am această chestie. În capul meu, bă, nu e miză personală. Da, dar întotdeauna m-am gândit, n-am avut niciodată și m-am filmat în filme, dar era la modul, bă, dacă te exciți ca bărbat, eu mereu m-am gândit nu la cred, treaba asta. Nu cred, nu mi-am pus problema asta, mult... mi-am pus problema dacă nu, de... dacă dacă simte nu repulsie. Dacă nu mă ieși și se simte repensată. Dacă are o repulsie autentică, pentru că uneori pur și simplu nu-ți place de un om, nu-ți băi, plac feromonii lui și faci. Poate... Dacă... Și nu vreau să fiu eu omul ăla pentru okay, stand-by, fata respectivă, asta femeia respectivă. Mai light, că dacă are repulsie, ea zice, mamă, nu-l supăr pe ăsta, nu-mi place de el sau ceva, bag piciorul, suntem la filmare, o să o faci. Da. Dacă te trezești, eu că te împunge cu ceva. Eu zic că e bine să faci sex înainte să te duci. Te duci înainte... Faci sex înainte să să faci scenă. Și mie mi se pare că ar trebui să fii cu țeapa descărcată. Mulțumesc. Da. Nu te aș fi vrut să zic sau faci o lavă, dar m-am gândit să nu zic. Dar poți să faci? Nu m-am gândit la asta. Mă gândeam dacă se întâmplă și... Nu te duci și... nefutut de două săptămâni să faci scena de sex. Ba da, ba te duci ca băi, să faci impresie serios? Bună. E absolut irresponsabil să faci asta. Nu mi-a trecut prin cap asta. Cum să faci așa ceva? Pe de altă parte, mie mi se pare că e foarte greu. Adică trebuie să fii complet dezinhibat. Asta am vrut să spun. Crezi că ți se scoală așa cu 20 de oameni în față? Nu 20, dar sunt și 40, mă, bine știu ce înseamnă. Cum a zis, descarci pușcă, da? Da. Și tot se întâmplă. Se dă stop, știi? Sare Monica, mă, ce dracu faceți? Doamna Monica, vă spun, a făcut la banalită. De o săptămână fac în continuu, mă pregătesc pentru ce. Deci dacă n-am făcut laba, m-am gândit numai la... Nu știu, n-am... Da, am făcut doar la poze cu dumneavoastră și acum din reflex. Acum la filmare, mă gândeam numai la Mihaela Rădulescu și... Uite, s-a dați-mi întâmplat. 5 minute, dați-mi, mă întorc imediat, mai dau. Haideți că mai încerc o dată. Mor. Nu știu, nu, mi s-ar pare, e super greu. Băi, tu știi că de fiecare dată când aveam invitați acasă și eram like, hai să ne uităm la ceva și puneam de pe computer, pe proiector, niște chestii, puneam numărul tău de la Ai Umor. Știi, o știți pe aia cu da, depinde cât de scump sunt pantofii? Serios? Da, mă, da, eu am fost super mare fan. Wow. Adică nu se putea. Și mă uitam așa, deci asta a fost în prima probă, în a doua probă, să vă arăt, în a doua dată. Deci nu, mă, da, ce eu am fost tare, super mersi, mega fan. Păi mie sper să se redeschidă cluburile, să vii la un show live, că e cu totul altceva. Da, aș vrea, să știi eu că am fost și la Micuțu, umor, dar mi se nu pare cumva. Groazic. Deci Micuțu ce a făcut? Bă, m-a făcut de căcat, efectiv. Pentru că eram cu Aprilia, noi două, noi ne hlizim mult. Mie îmi place cu veselia, mă. Sunt știu, bine. Știu, m-am crezit și eu cu tine și cu Aprilie. Și aveam un râs dintre ăla, deci de răsura din spate. Și Micuțul zice să nu le credeți pe astea două plătite. Adică sunt... Și eram like, what? You're really funny. Adică îmi place. Da. Eu sunt de aia, mă exprim. Adică... Și Aprilie am avut gândit de și tare. Aprilia, că și noi am stat cu voi într-o seară și Aprilie are de super tare. N-ai cum, dacă intră Aprilie în restaurant, știi sigur. Aprilie is in the house. Adică nu... Băi, eu mai am o întrebare. Eu mai am, mai am, mai am. Mai ai? Da. Uite, apropo, stai pic tot în zona de LA. Eram curios. Puteai să-ți negociezi fiul sau te chemau și știai dinainte cât e și cam aia era și nu negociai din frica de a pierde proiectul? Adică e ca la noi, te sună și zic că e 3.000 de lei ziua de filmare fără să te întrebi și pe tine ceva? Bine, nu. Vorbesc la noi, exemplu pe care l-a dat Maria în general pentru actorii care nu au încă un nume. Știi, sunt multe castinguri la care, cum ar fi și la reclamă la pijama. Adică nu era la modul ăsta, bună, ai un rol în Lost, bugetul e 700 de dolari, vrei să... Acolo presupun că e cu agent ceva, nu? Da. Nu merge... Deci ăla îți negociază sau ăla te sfătuiește, băi, Monica, hai să-l iei pe ăsta așa, am putea mai mult, dar ia-l pe ăsta că, nu știu, dă bine la CV sau... Sunt niște principii și principiul prestigiului și al valorii crește în funcție de prestigiul proiectului în care ești. Mm-hmm, mm-hmm. Da, da. Și ești plătit practic în funcție de cât de prestigios ești tu ca actor. Nu e wiggle room așa deloc? Dar există, sigur că da, există wiggle room, dar cu asta se ocupa agentul. Ideea este că astea sunt niște lucruri, noi aveam mai degrabă criteriul ăsta. Adică, bă, ăsta e un proiect care nici nu știm dacă o să vadă vreodată lumina zilei. Adică mai degrabă construiam pe prestigiu, pentru că asta îți va aduce și bani și roluri din ce în ce mai mișto, decât pe hai să facem bani. Banii se făceau din small endorsements, așa cum se fac și astăzi. Acum, da. Spunem și mie, cineva care trăiește doar din film.
Da, clar. Deci era la modul băi. Serios. Adică, da. E foarte clar că faci un proiect care nici măcar nu contează cât, dar e, merge la festivaluri de film, mai parte de... Da. Și de acolo vin tot felul de chestii mult mai mișto și mult mai bănoase. Da. Principiul ăsta îl aplic și astăzi, că eu chiar cred că sunt cele două lucruri care, pe care nu le poți cumpăra cu bani, frate. Deci chiar nu. Prestigiu și credibilitatea. Așa e, înțeleg. Eu mă gândeam doar că Mincu a spus-o la modul că, uite, de exemplu, primeai telefonul și zicea, băi, un rol în Lost... Nu cred că îți mai păsa câți banii, pentru că știi că e un rol în Lost. Normal! Asta exact, să zică știam ce o să vină după. Da. Și într-adevăr, a venit după și a venit și Niptacul și nu au fost neapărat super bine plătite, dar mi-au adus joburi după asta. Asta mi se pare și mie, că într-adevăr, una e să primesc acum un telefon fictiv, vorbesc, de la sezonul 3 din Narcos pentru un rol, nici nu mai întreb cât e. Mai contează? Merg, 100 de euro pe zi. Păi, bine, perfect, minunat. E absolut. Exagera, Monica, dar... Hai, mă, serios, n-ai gândit așa? No. Te rog frumos să mă suni, dacă primești acest telefon, să te sfătuiesc. 100 de euro pe zi? Da. Cât sandvișurile sau ce? Da, cât sandvișurile te vei duce și de ce? Că după Narcos vor veni la tine niște proiecte atât de șmeche. Ok, Narcos, ok, sunați-mă. Te rog frumos. Sunați-o pe Monica. Nu se poate așa ceva. Cum se gândește așa? Băi, mie mi se pare. Eu sunt, pe un alt, eu sunt un pic pe un alt principiu de supărare, în primul rând. Eu am un pic chestia asta la modul... Ok, of course că dacă o să sune acum între ghilimele Narcos, nu o să zic că, băi, vreau 10.000 de euro pe ziua de filmare, că voi sunteți Narcos, hai pa! Dar nu mi se pare corect nici acest mod de a profita. Știi, până la urmă e o producție. Până la urmă sunt niște oameni. Nu mi se pare ok nici să zici, tu ești din România, uite cât ne costă hârtie igienică pe set, $40. Îți dăm 80, ești ok? Sunt totuși un actor care mă duc și fac treaba și vorba ta, te costă. Adică eu am un pic, eu sunt un pic în partea cealaltă în care la limita de hai nu-ți bate totuși și joc de mine și vin. Nu, eu nu gândesc așa. Tu nu gândești eu așa? Eu gândesc, eu sunt, e foarte tare proiectul, mi se pare foarte mișto, nici cred că nici n-apuc să întreb, nici nu mă interesează ce buget au pentru mine, pentru că mi se pare, da, după proiectul ăsta, nene, unde eu voi capitaliza în multe alte feluri, adică eu mă uit tot timpul după proiectul ăsta, am înțeles ce spui, da, pasul următor, cum o să arate. Da, înțeleg ce spui. Pe principiu ăsta, poate eram și eu la început din unele proiecte. Uite, cum vorbești acum despre endorsement. Poate când am terminat facultatea, dacă mă duceam la un casting pentru o reclamă, mă gândeam, băi, n-am fost niciodată pe un set. Hai să văd cum e pe un set o dată de două ori, de trei ori și după aia vorbim de bani. Știi? Da, da, înțeleg ce spui, bineînțeles. Nici nu o să te spune cineva de la Narcos vreodată să-ți dea 100 de dolari. Eu am întrebat din perspectiva asta în care ne gândeam noi... O să-ți mai povestim după. Noi acum suntem și într-o asociație care n-a existat până acum în România și era nevoie pentru actori. Știi, dar stai puțin, care se face pentru prima oară. Da, bineînțeles, adică tu ești în SEAG, noi vorbeam de asociația din România. S-a făcut în România. Și asta încercăm să fie o chestie în care, băi, să se plătească corect, la modul ăla, nu exagera. Și cumva de aia mi se pare, dar noi vorbim totuși de niște proiecte, nu cum vorbești tu de filme și nu știu ce producții în care te vede. Vorbim de... Să zicem, poate apariții TV sau zona asta, știi, în care nu e ca și cum dacă apare... Da, așa se lansează cariere, adică... Da, sunt convins, din apariții TV, iartă-mă, tu pentru mine ai devenit... Adică am văzut la Ai Umor și erai everything, adică Maria Popovici, cum n-o știi? Clar. De serios, adică și uniată de acolo. Complet de acord cu asta, bineînțeles, e normal. Nu, clar, zic, dacă ai o cariere lansată, să zicem, deja, și ești într-o zonă și acum, mă rog, vorbim. Eu nu caut să devin stand-up comedian, deja sunt. Tu nu cauți acum să fii actriță, deja ești. Care... Știi ce spun? Adică există și un moment al vieții, apropo de prestigiul ăsta de care poți să alegi sau ce faci, știi? Păi, ideea este că mie se pare că nu o să faci niciodată alegeri de carieră deștepte dacă o să gândești întâi money și apoi carieră. Absolut, da. Adică de acord. Adică gândești întâi carieră și după aceea... Absolut, dar e vorba de o mișcare, nu e vorba ca toată viața să spui da la niște sume mici pentru că îți place proiectul. Nu, asta sunt nicio problemă, dar să știi că dacă ai spus de câteva ori da pentru că îți place proiectul și pentru că e un proiect care are vizibilitate, o să ajungi să nu mai ai această problemă. Exact. Dar... Cred că e totuși important, mai ales în zona asta artistică, știi? E un joc pe care trebuie să știi să-l joci. Da, da, e un joc pe care trebuie totuși să știi să-l joci, na. Și agent acolo îți
cauți tu sau te găsește el? În principiu, el m-a găsit la școala de actorie. Adică veneau și se uitau așa la fețe noi. Ce tare. Că, de exemplu, ziceau, băi, eu n-am în portofoliu brunetă cu accent de... Și am, sunt atâtea roluri de Europa de Est și n-am pe nimeni pe profilul ăsta. Adică el, practic, trebuia să aibă un spectru foarte larg de actori, de toate felurile, ca să aibă... Da. Să bun, deci la... e mișto dacă te duci să ai școala cumva, mi se pare mișto că să-mi cauți tu, știi, să vin acolo la ore, poate da. La... Da, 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 vin pentru că le trebuie, sau... de exemplu, profilul tău, să zicem. Da. Mm-hmm. Da. Ce tare. Da, foarte da. Mișto. Da. Foarte tare. Cum ți s-a părut școala acolo? Voi făceați... am văzut asta în podcastul Micuțu, că spunea că erați mulți, dar nu ajungea să nu vă vedeți, nu vă mai vedeți între voi sau așa. Adică nu puneați ceva la final, doar lucru pe scenă, pe bucată, pe cum... Băi, nu, în principiu noi eram în mod constant vreo 30 și ceva la cursuri, dar oamenii lucrau acolo, se duceau, filmau, nu știu ce, mm-hmm. Noi eram aceiași 30. Mm-hmm. Noi în cursul ăla eram vreo 100 și ceva, dar 30, că restul 60 ori nu puteau, ori nu erau, ori erau plecați în deplasare la filmări, nu știu ce. Ideea este că ți se dădea, era foarte practic, era un manual pe care trebuia să-l știi bine, bine, bine. Ți se desemna un partener, o secvență care era dintr-un film eventual chiar cunoscut și repetai cu partenerul tău o săptămână, în săptămâna următoare te duceai, te înscriai și prezentai scena. Uh-huh. Îți făceai scenografie, costume, absolut tot, tot, mișcare scenică, tot, tot. Tu prezentai o felie, tu cu partenerul, prezentai o felie din filmul respectiv în interpretarea voastră, stabilită de comun acord. La sfârșit te așezai, fiecare se așeza pe scaunel, ok, hai să vorbim despre tine întâi. Și te lua așa. Cum e relația cu tărică din viața ta? Că ne cam știa viețile cât de cât așa. În principiu începeai să zici. Da, nu funcționează pentru tine ca substituție tăticu, iubitu, nu știu cine, sau pe cine ai folosit, că nu funcționează pentru tine, că nu am văzut un răspuns emoțional eficient în această scenă. Da, da, da. Ideea este că era o formă de... era o conversație cu chiloții jos, băi. Deci da. Nu ascundeai nimic, adică, și nici nu-ți păsa, pentru că tu înaintea ta avusesei 6 oameni care povesteau despre abuzuri, despre episodul în care, nu știu, una a fost violată și a rămas chestia asta și, nu, și povesteau cu matter of fact și, sau cum să folosească eficient această traumă, pentru că toată metoda asta pe care am folosit-o eu este cum să-ți folosești rănile și energia pe care tu o ai acestei dureri. Cum să o folosești, să o pui într-un personaj și în felul ăsta să o scoți din tine. Da. Mi s-a părut că, asta îi povesteam lui Micuțu, că băi ajunsesem, de nu știam cum îl cheamă pe ăla, că na, ne roteam. Mm-hmm. Bă, dar știai ceva esențial despre sufletul da, lui, da, nene. Exact. Deci îți dai seama că l-ai văzut probabil într-un mod mai vulnerabil decât l-a văzut maica sa iubită, mm-hmm. sau nevasta sau fiecare ce avea pe acasă. Și efectiv se stabilea o conexiune între noi atât de puternică, bă, n-am întâlnit acolo odată vreo invidie sau vreo... Am întâlnit numai sprijin, da. Chiar dacă eram doi pe un rol, mă rog, mm-hmm. ne întâlnisem la un casting ieri, sau sprijin și cu adevărat, bă, suport emoțional. Serios? Da! Wow, dar îți aduce aminte că și la un ATC se folosea metoda asta uneori, așa, nu, de a scormoni și... Da, okay. La sprijin ăsta că... Dar cred că v-a povestit și Elena, nu? Că există chestia... Eu n-am apucat să vorbim cu Elena despre asta. Caractarea asta, așa, adică... Da, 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 da. Și plus că n-am apucat să vorbim despre asta și plus că fiind în zona de dans, la Elena Ghinoi te referi? Da, ar trebui să fie cam același... Nu? A, da, da, la da, ea. Da, la și Elena atunci Ghinoi. N-am întrebat-o cum era, știi, dar așa... Dar și ei se duc la castinguri, adică e... Da, da, nu știu da. Dacă... Da. Nu, noi de fapt că am vorbit mai mult despre asociație când am vorbit da, podcastul da, da. Și în timpul nu liber văzut, da. N-am vorbit foarte mult despre asta. Uh-huh. Noi tot zicem că ne vedem la un vin de 3 luni și ne-am văzut un pic atunci la strajă. E și pandemie, o să ne vedem cu toată lumea când o să termin și o să facem o mare... Mă rog. O să o ținem numai în petrecere, așa îmi imaginez eu. Crezi că o viață expusă publicului atât de mult timp te schimbă sau te formează ca om?
Nu, ce întrebări are Micu. Da, și mie mi s-a părut. Respect! Bă, m-a luat așa, este... Păi am văzut că mașina la podcastul ăsta. Ia, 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 ia. Ia să vedem. Te face ce sau te schimbă, sau te formează ca om? Ia să vedem. Bă, te schimbă, te distruge, te reface, te renaște, te devalizează, te duce cu capul, te face să iei pe miriște, de toate. Și după aia îți dai seama de și ca să ajungi făcut la un... Da. Adică pendulul se duce în toate direcțiile, mm-hmm. Crede-mă. Da. Deci de toate. Punctul în care sunt, cred că s-a articulat destul de bine, da, până, da, acum. Da, clar, clar. Dar și câteva din reperele și punctele prin care am fost, na. Da. Ai găsit vreodată? Cred că am, da, scuze, cred spune. Că am ținut întotdeauna să țin ușa dormitorului meu închisă, mm-hmm. Pentru că știu în mod sigur că în momentul în care ai deschis-o publicului, nu-i mai scoți afară. Adică vor fi mereu cu tine în relația pe care o ai, își vor da cu părerea, va fi comentată, va pune o presiune pe relația ta, care e aproape imposibil să nu creeze o mică fisură sau să nu altereze dinamica dintre tine și bărbatul tău. Mm-hmm. Deci astea sunt niște lucruri pe care le-am ținut și le țin ale mele. Și nu o să permit nimănui să-mi intre prin nefracție. Adică sunt niște lucruri pe care vreau să le trăiesc fără public. Da, e și normal până la urmă. Dar dincolo de asta, cred că cel mai mare pericol este că ți se umflă ego-ul foarte tare. Adică te ia capul. Ai senzația că tot ce spui tu are valoare de adevăr, adică nu-ți dai seama când ești prost și ești prost des. Că mm-hmm. dacă, mai ales dacă ai ego-ul subțire și ți se umflă des. Deci am trecut și prin fazele alea. E foarte important că spui asta, să știi. Adică mi se pare minunat, pentru că aproape nu mai are nu că nu are importanță. Aproape nu contează că ai trecut prin ele dacă le-ai realizat după aceea. Foarte mulți oameni nu le realizează, le poartă cu ei tot timpul, se vede pe ei, continuă să fie așa. Mi se pare foarte mișto o viață în care ai trecut prin asta și acum poți să spui: "A, da, ești de multe ori prost." E genial să spui chestia asta, frate, să ai senzația asta, știi? Pentru că, mamă, it makes life fucking simple. Decât să trăiești mereu într-o chestie în care n-am greșit, eu sunt la mine acasă totul și, e perfect, da, nu. Și... Te obosește și pe tine, te schimbă. Glumești? Te... Cine mai e așa, da, mă? Da, da. Băi! Cred că, totuși... S-au schimbat lucrurile în ziua de astăzi, sau mai da cărțile pe față, se poartă mai mult să spui adevărul, să fii mai sincer, dar treptat, motiv ușor, pentru ușor. Care e foarte mișto, uite, de ce a înflorit așa și s-a răspândit această formă de dialog, podcastul? Da. Pentru că există și în noi o nevoie, bă, de a vorbi onest și real cu cineva. Nu ai șansa să faci asta la televizor. Tu la televizor ai 7 minute în care, da, trebuie să spui tips and tricks și niște chestii așa foarte... Nu intri, de fapt, în niște dedesubturi și nu ai cum să livrezi niște adevăruri despre tine. Și, deci, să te proiectezi ca un om autentic în 7 minute. Da. Bă, chiar nu poți. Că trebuie să fii funny, cute, trebuie să livrezi mesajul de promovare a serialului, exact, pe care... E și televiziunea un joc, e și asta, exact, care... Preferam, pentru că și eu îmi doresc, bă, dacă tot sunt în zona publică, îmi doresc o relație autentică cu oamenii. Dacă nu vreau să-i bullshituiesc cu nimic, adică chiar vreau să vorbesc, dacă simt că o să... Că nu pot să vorbesc despre ceva, decât să vorbesc niște termeni sau să zic ce ar da bine să zic sau ce v-ar inspira pe voi, mai bine nu vorbesc despre asta pur și simplu. Adică astăzi sunt suficient de confident să zic: bă, iartă-mă, nu pot să vorbesc în punctul ăsta al vieții mele despre acest subiect. E ok. Plus că... E ok să fii om, frate. Exact. Plus că dacă ești în viața publică, nu înseamnă că ești nu înseamnă că și datorezi absolut totul. Nu. Una e una, alta e alta. Și sunt un om absolut deschis, nu-mi doresc nici distanță între mine și oamenii, adică eu sunt genul de om, dacă tu ai o întrebare de om și nu îmi spui o mizerie, ceea ce nu mi se întâmplă, să știi, nu primesc mesaje așa cu mizerii, dar dacă ai o întrebare de om, băi, ți-ai făcut injecții maxilar că ai bruxism, a funcționat pentru tine, că nu ți s-a întâmplat să... Eu îți răspund și zic: da, sora mea, uite, asta mi s-a întâmplat, nu știu ce, chiar e o întrebare la care am răspuns azi dimineață, dacă mă crezi. Adică, pentru că nu consider
sub nicio formă că am ceva în plus față de oricare alt om de pe stradă. Sunt în form și la urma zilei un om. Absolut. Care se întâmplă să fie cunoscut. Asta e tot. Știi câte fete mult mai mișto și mult mai talentate și mult mai deștepte decât mine sunt? Singura diferență este că eu sunt cunoscută și ele nu atât. Ceea ce e din nou ceva ce nu tu controlezi. Pentru că oamenii te-au făcut cunoscută. Da, da și nu. Adică aș vrea să contrazic chestia asta. Te-au făcut oamenii cunoscută pentru că ți-au rămas alături, ți-au rămas fan, au rămas să te urmărească, dar totuși tu te-ai făcut cunoscută prin toată munca, toată viața, experiența ta și tot ce ai făcut. Tu ai făcut chestia asta, fanii mențin asta în continuare. Nu te-au făcut ei cunoscută. O emisiune la care tu ai fost nu te-a lansat. Tu ai fost și ai avut emisiunea pe B1 TV. Tu te-ai dus în fiecare zi acolo, te-ai așezat la machiaj, te-ai luat textul, ți-a venit invitatul, ai trecut peste emoții, ți-ai tras chiloții, într-o zi ți era rău, nu știu ce. Cred nu că emisiunea te-a lansat. Acolo. Tu ai făcut chestia aia, se întâmple. Ok, că un producător a făcut emisiunea să existe, că nu știu ce, dar... Asta zic, e și cred. Adică cred că te lansează și emisiunea și faci și tu emisiunea. Cum e și costumul, știi? Costumul te face să arăți bine, dar și tu trebuie să fii într-un fel ca să stea costumul ăla. Să stea costumul ăla pe tine. Nu. Pe sonerii? Cred, nu știu. Ba, da, nu știu ce să zic. Da, deci cred că... Ai vrut să trecem? Nu, eu mai răspund la telefon în podcast. Da, tu vorbești serios? N-am da, văzut da, asta. Da, unor vine o comandă de mâncare sau ceva, mai că acum nu trebuie să vină nimeni și nu cine sună. Sweet. Nu, e super. Unor mergem să facem pipi, e ok. Asta am văzut. Da, nu. Voiam să trec peste că voiam să zic chestia asta, că da, așa e. Unor costumul te face, chiar și la teatru, unor costumul te face un sens în care dacă te vezi îmbrăcat într-un fel, îți dă un pic mai mult de jucat că ești în momentul ăla. Da, bineînțeles că faptul că cineva a produs o emisiune a făcut ca tu să fii acolo și să te lansezi, dar nu emisiunea te-a lansat. Dacă te lansa emisiunea, însemna că tu în fiecare zi să vii, să te așezi pe scaun, așa? Și după aia, peste 10 ani, să fii bogată și cunoscută, că te-a lansat emisiunea. Tu nu ești o canapea, ești un om care a super muncit și numai tu știi ce aveai de făcut în fiecare zi la emisiunea aia care te-a lansat. Tu ai stat în pat cu tipul ăla care săracul era alcoolic și băuse și trebuia să faci scena. Tu te-ai dus să muncești acolo și acolo și acolo și nu știu ce. Nu te-a lansat nimeni. Te-ai lansat tu. Zic eu, crede-mă, eu asta e, deci da. Can I get an amen up in here? Da. Nu, poate nu-i de acord. Da, nu, glumesc. Nu știu. Am vrut să fac să fie mai dramatic. Băi, da, e un fel de muncă, dar am văzut și moduri mult mai grele de a munci. Absolut, adică, bineînțeles, nici nu se pune problema. Pare că, băi, ești, ai o notorietate doar pentru că mai mulți oameni au această opinie că ești mișto și... Dar e o chestiune de opinie, nu e ceva palpabil. Știu, dar opinia e formată, o au deja. Da. Eu dacă te plac, deja te plac, tu m-ai făcut să te plac. Eu nu te-am plăcut că am hotărât să te plac, știi ce spun? Da. Adică ție îți place înțeleg. De mine, ai spus că îți place de mine și că te-ai uitat la videourile mele cu stand-up. Nu e ca și cum... Ție chiar ți-a plăcut de mine. Da, eu absolut. Ți-am dat chestia asta și tu ai luat-o și mai departe mi-ai dat înapoi faptul și că ești un e fan. E palpabil că făcând comedie, scriindu-și glumele, făcând, mergând la emisiune, la nu știu unde, tu ai văzut-o. Deci e palpabil, la fel și... Da, absolut. Eu nu iau munca și o arunc pe geam. Dar totuși, adică, încerc să mă detașez așa și înțelegi? Da, știu. Tu ești într-o altă zonă acum. Sunt tu ești în altă zona da. De gratitudine care este absolut minunată și trebuie să existe. Da. Eu sunt în zona în care atât de mult timp m-am gândit că, știi, sindromul impostorului, ce le place stora de mine, mă, că eu sunt varză. Eu sunt varză, eu nu am talent. Eu nu știu ce. Am trecut. Și eu pentru că trec acum am trecut mult timp prin momentul ăsta, acum trec printr-o zonă la modul, bă, nu, ai muncit azi. Nu, tot e, ai ajuns undeva pentru că muncești în fiecare zi, fiecare în felul lui și așa. Dar nu neg faptul că există munci 2000 de ori mai grele. Da, și mă, că eu... puțin, tu ești în asta și îți spui asta și te bați pe umăr pentru că tu suferi de această anxietate și ai nevoie să umpli gaura pe care o resimți cu această sunt ok, sunt nu știu ce. Da. Eu cred că trebuie să lași, când n-o să o peticești așa, îți spun eu, că am trecut și eu pe acolo. N-o peticești așa, îți spun eu. Aia e. No, dar e o fază. Eu o înțeleg. Da.
voi aveți ceva de spus? Acum că am ajuns-o pe doamna doctora. Nu, că toată lumea a simțit că această discuție va continua în bucătărie după ce... Da, exact. Apropo, comand și tu ceva de mâncare, mi-e foame. Comand. Da, hai să... N-a comandat cineva mâncare, nu dai a sunat telefonul. Eu n-am comandat. Eu vreau să comand la un chinezesc de care vine aici și la mea acasă, nu-l livrează. Da, e super bun. Da, mă rog, vorbim. Dacă nu vreți, luăm din altă parte. Îl știu, în da. Aș mai sta... Îți jur, aș mai sta 3-4 ore, dar bineînțeles că e un facem, podcast. Da, noi de regulă podcastul le facem mai scurte, dar vrem să rechemăm oamenii. O oră jumătate, o oră 36, cam așa. Okay. Dar vrem să-i rechemăm dacă și ție ți-a plăcut și te-ai simțit bine. Da, cum să nu, cu drag. Și voiam să vă readuc aminte că Monica este și Patreon la noi la Reality Show. Astăzi ne-a spus că dă suma de 5,95 euro pe lună și vede 2 episoade de Reality Show cu Maria și Mincu. O să vă lăsăm un link mai jos să puteți să vă abonați. Nu uitați să dați subscribe. Monica, mulțumim din suflet că ți-a luat din timpul tău și că ai venit astăzi să stai de vorbă cu noi, pentru că mi-a plăcut super mult. Abia am așteptat, că sunteți super dragi și ți-am spus și de când. Tu erai doar în public, atunci nu te cunoșteam. Ce să-ți fac, n-am nicio poveste cu tine. Îmi pare rău. Mă bucur super mult că ne-am cunoscut. Da. Mă bucur super mult că ne-am cunoscut. Noi ne-am cunoscut așa, pe rând foarte greu, în sensul că am jucat amândouă în același film, dar nu ne-am văzut niciodată. Exact. Apoi ne-am întâlnit acum ceva timp la Straja și am stat împreună și ne-am și super ne-am râs. Că... Da, exact. Și am super râs. Bancio, tu nu erai acolo, îmi pare rău, dar... data viitoare. Eu munceam, nu eram în concediu. Față de Banciu, că am senzația că nu prea l-am lăsat să vorbească. Nu, eu nu l-am lăsat să vorbească. Trâncărește Maria și... E greu să intri, mai simt momentul câteodată și apuc să fac și intră cineva și... Da, e ok. Ce drăguț ești tu că știi să taci. Da. Monica, eu odată la ceva timp de acum o să vreau să fac și un podcast numai cu femei, așa că 135 ore probabil. Da, absolut. Trece-mă pe listă. Te trec pe listă. Pe caiet, te da, trec exact. Pe listă. Acolo luăm și o sticlă de Prosecco și cine o să stea la camere, că eu nu știu să dau drumul la chestia aia, o să dureze. Să stea mult timp. Facem cumva, ne descurcăm. Băi, suntem românce, noi putem să facem orice, credeți-mă. Imediat sunt pe cineva. Bani să aveți că noi oriunde, deci venim. Da. Mulțumim că v-ați interesat și râs. Mulțumim mult, Monica. Mulțumim Banciu și Mincu și nu uitați să dați subscribe. Pa, pa!